Bună seara, dragii mei! E joi, e nașul special cu Doru Mărieș. Vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit și săptămâna trecută. Interesul e din ce în ce mai mare în acest început de an și acest lucru vi se datorează dumneavoastră și încă o dată vă mulțumesc. Doi invitați speciali în această seară. O să trecem direct la subiect, un subiect de istorie am ales pentru această seară. Multe solicitări de-a lungul ultimilor luni, de ce nu și o emisiune legată de un partid istoric, un partid care a dat martiri cum nici unul altul, cum nici alt partid din România nu a dat. E vorba de Partidul Național Țărănesc Creștin și Democrat. Și vom vorbi în această seară de la Partidul Național la fuziunea cu Partidul Țărănesc, Partidul Național Român, la PNC-ul domnului Maniu și Mihalache, la PNC CD-ul domnului Corneliu Coposu, care în 1987, vreau să rețineți, cu 2 ani înainte de evenimentele din decembrie 87, ca un politic de prim mămărime, a înscris acest partid în Internaționala Creștin-Democrată. Viziunea acestui om, viziunea seniorului Coposu, au înțeles-o unii, dar mult mai târziu. Atunci când, cu adevărat, am început să îndreptăm România spre Uniunea Europeană. Pentru că, sigur, în 1990, după lovitura dată Revoluției de către gruparea prosovietică, începând cu seara de 22 decembrie, toată lumea bună, în ghilimele, a fostului Partid Comunist, își dorea menținerea partidului, menținerea structurilor, menținerea direcției, acolo, în muribunda Uniunea Sovietică, dar încă sperau să o reînvie. Să mențină tratatul de la Varșovia, n-a fost să fie. Istoria se scrie nu întotdeauna cum și-o doresc liderii. Câteodată și națiunile mai au un rol. Câteodată, sigur, atunci când sunt momente astrale pentru fiecare națiune în parte. Seniorul Coposu a intuit direcția, a simțit momentul, a făcut ceea ce niciun lider, așa cum am spus, înainte de 1990 și nici chiar în primii ani de după Revoluția Română nu a gândit îndreptarea României către lumea occidentală, către țările civilizate, către normalitate, de acolo de unde ne furase la 6 martie 45 dr. Petru Groza și gașca lui prosovietică. Sigur, un regim impus cu tancurile sovietice, un regim impus și care nu și l-au dorit românii, pe care nu și l-au dorit românii, dar tancurile lui Petre Roman, lui Walter Roman, scuzați-mă, tatăl viitorului prim-ministru, imediat începând cu 22 decembrie seara, a avut grijă să-l impună, așa cum am spus, prin forță, prin teroare, prin hoție și prin distrugerea tot ce a însemnat proprietate privată în România, confiscând industria și micii meșteșugari, țărănimea, luând tot ei partidul, luând și distrugând. La unii le pare rău după defunctul Partid Comunist. Să fie sănătoși. Dacă nu au reușit să acumuleze atâtea cunoștințe de istorie în 30 de ani, am înțeles, până în 89 nu s-a spus adevărul. Unii am avut șansa să-l auzim de la părinții sau bunicii noștri, alții nu. Dacă nici după 30 de ani nu au dorit să afle ce s-a întâmplat în perioada 23 august 1944 și până în 22 decembrie 89, nu mai e vina noastră. Fiecare
acumulează atât cât vrea, învață atât cât vrea, dar să pretindă de la viață și de la țară atât cât dă. Așa mi s-a părut corect. Numai că tovarășii și hăpăreți, sigur că au știut un singur lucru. Că modul de a te îmbogăți cel mai rapid este devalizarea României. Și au făcut-o din plin, pe nebăgare de seamă, pe iuțeală de mână și pe inconștiența multora dintre noi, din păcate. Din păcate. Sper să ne trezim. Astăzi pot să vă spun că am participat la un protest al polițiștilor, al celor de la penitenciare, mă rog, sindicatele din Ministerul de Interne în general. O să spuneți ce ați căutat acolo. Dumneavoastră n-ați fost niciodată alături de această tagmă. Întâmplarea a făcut ca ieri să fiu invitat la un post de televiziune unde a intrat un lider de sindicat și care absolut întâmplător, venind vorba de protestul pe care el a organizat astăzi, m-a invitat public la acest meeting, marș, organizat de ei. I-am cerut în replică ca și domnia sa, duminică, atunci când se fac 6 luni de la evenimentele tragice, când avem sute de victime, vorbim de evenimente tragice din 10 august 2018, să fie și domnia sa prezent în Piața Victoriei. Și mi-a promis că vine. Se pare o chestiune de normalitate. Sigur, ne-am bătut ani de zile. Ne amendăm, dacă se poate, zilnic. Cu ceva timp în urmă, și nu foarte mult, în 14 februarie anul acesta, Ministerul de Interne a fost introdus în dosarul 13-15 iunie, care se află în instanță, cu inculpați de rang Ion Iliescu, Petre Roman, Gelu Boican Voiculescu, Virgil Măgureanu și alții, a fost introdus ca parte responsabilă civilimente în dosar. Unitatea de elită a Ministerului de Interne, 2 și un sfert, de asemenea. Sigur, nu doar ei. Lângă ei sunt încă alte 6-7 instituții puse sau, mă rog, introduse în dosar de către judecător ca părți responsabile civilimente, adică instituții care vor plăti daune materiale și morale acelora pe care i-au făcut să sufere atunci. Prin arestare, prin acea lipsire de libertate câteva zile, bătăi, violuri, dar în special cei care au ucis în 13 iunie 1990. Pentru că avem morți, nu au fost destui cei de la Revoluție. În 13 iunie, din nou, instituțiile statului au reacționat la comanda Frontului Salvării Naționale, condus de Ion Iliescu și Petre Roman, și au tras din nou un popor. Sigur, eu spun de 30 de ani acest lucru, aproape 30 de ani acest lucru. Unii au crezut, unii nu. Astăzi, nu o mai spun eu, o spun probele din dosarul 13-15 iunie și să vedem la final, atunci când se va termina judecata, încadrarea fiind pe fapte contra umanității, care nu se prescriu. Sigur, această încadrare este dată de Curtea Europeană a Drepturilor Omului, nu este dată de vreo instanță din România. A fost o luptă grea, dar o luptă în care victimelor li se va face dreptate foarte târziu, dar li se va face dreptate. Și important este ca cei responsabili să plătească pentru faptele de atunci. Alături de mine această seară, domnul Lucian Buică, profesor, profesor de istorie. Bună seara, domnul Lucian, mulțumesc că ați acceptat invitația. Bună seara, mulțumesc și eu pentru invitație. Și domnul Alin Dragomir, medic, primar, chirurg. Bună seara, domnul Dragomir, mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Bună seara, Doru. Nu sunteți la prima emisiune la acest post de televiziune. Ați fost la emisiuni în vara și în toamna trecută și v-am mai invitat, din păcate, gărzile astea nu vă lasă întotdeauna sau se nimeresc tocmai joia. Nu știu cum se face, dar uite că am prins și noi o joi în care ați fost liber și ați putut veni la emisiune. Vă mulțumesc. Doru, îți mulțumesc și eu. Este o emisiune specială și sunt onorat
să particip la emisiunea despre mulțumesc frumos. Național Țărănesc. Domnul Lucian Buică, așa cum am spus, profesor de istorie, predă la un liceu privat, particular. Da. În acest moment, înainte de asta, ați predat la... Liceu Matei Basarab. La liceu Matei Basarab, vicepreședinte al Tineretului Universitar Național Creștin Democrat în 96, după plecarea domnului Bostan, Marius Bostan, el a fost președinte înainte. Da. Așa, Marius Bostan, cunoscut de dumneavoastră, și el a fost invitat în această emisiune. Astăzi, președinte al filialei sector 3 PNC. PNC-CD, da. CD. Mereu să mă corectați când uit CD-ul. Alin Dragomir, vicepreședinte a studenților mediciniști, a Societății Studenților Mediciniști, încă din 1990. A reînființatei societății studenților mediciniști în 1990. Și vicepreședinte la momentul respectiv a grupului Independent pentru Democrație, o asociație care s-a înființat în ianuarie-februarie 1990. Deci activ în societatea civilă imediat după Revoluție. GIDU cred că este una dintre primele organizații alături de Grupul pentru Dialog Social, Alianța Poporului, Asociația Foștilor Deținuți Politici și, bineînțeles, nu ultima, dar e bine întotdeauna să dai întâietate altora și tu să spui, să te lași la urmă atunci când vorbești de tine, Asociația 21 Decembrie. Asociații care s-au născut, repet, imediat după Revoluție. Sunați, știu că sunați, din păcate sunt în direct, vorbim în pauză, nu putem și în direct și la telefon. E bine dacă sună telefon în primul minut. Domnul Buică, profesor de istorie, ce vă spune noastră 5 februarie? Păi, trebuie să le spunem celor care ne privesc că pe 5 februarie anul acesta s-au împlinit 66 de ani de la moartea lui Iuliu Maniu. Mare lui Iuliu Maniu. Din punctul meu de vedere, cred că Iuliu Maniu este cel mai mare om politic pe care l-a avut această țară. Și o să aduc și argumente în favoarea opiniei mele. Vă bateți cu liberale aici. Unii spun că e domnul Brăteanu, dumneavoastră spuneți sunt că este... Sunt două personalități care au contribuit la întregirea României prin actul de la 1 decembrie 1918, dar spre o deosebire de Ion Ice Brătianu, Iuliu Maniu a adus și a avut alături de el dimensiunea morală în politică, ceea ce liberalilor le-a lipsit tot timpul, inclusiv astăzi. Ați trecut la atac împotriva... Este doar o constatare și o realitate citind pagine de istorie. Nu, poate că pe alocuri unii dintre ei au avut și partea morală. Eu ne referim strict acum la cele două personalități care au marcat viața politică a acestei țări în perioada interbelică și înainte chiar. Neavând niciun reprezentant al Partidului Național Liberal, sigur, eu trebuie să iau apărarea și să spun că au fost momente, chiar și după 90, în care unii președinți ai partidului au avut și ținută morală, alții, din păcate, s-au dovedit de-a dreptul aliați ai lui Ion Iliescu și ai PSD-ului și aș numi doi măcar. Primul este Radu Câmpeanu, care l-a trădat pe seniorul Coposu la dialogul din 28 ianuarie 1990, atunci când cele două partide au organizat un mare meeting în Piața Victoriei împotriva Frontului Salvării Naționale, că promisese că nu va participa la alegeri. Adică Ion Iliescu și Camarila au promis că FSN-ul nu se va transforma în partid și că nu se va transforma și că nu vor participa la alegeri, lăsând partidele tradiționale și alte partide, sigur, care s-au înființat până în mai 1990 să candideze, deci comuniștii practic să nu candideze la alegeri. Ceea ce nu s-a întâmplat după vreo 20 de zile, când s-au simțit că au pus mâna pe putere, că au reocupat sediile și tot ceea ce pierduse ei până în 22 decembrie la alungarea lui Ceaușescu.
au sucit-o repede, încercând să păcălească o țară întreagă. Sigur, cele două partide au decis să facă acel protest mare, un protest la care au participat peste 150.000 de oameni, dar din păcate la dialogul care a avut loc în Palatul Victoria, domnul Radu Câmpeanu l-a cam lăsat singur pe domnul Corneliu Coposu, iar cei doi mânși pe care i-a trimis Radu Câmpeanu în Palatul Victoriei și-au rămas în continuare la acest dialog, mă refer aici la Dinu Patriciu și la Călin Popescu Tăriceanu, vorbim de moralitate la cei doi oameni, mai bine mă opresc, unul e mort și ca atare e bine să lăsăm morții acolo, morții cu morții și vii cu vii, iar domnul Călin Popescu Tăriceanu este și astăzi alături de PSD Dragnea. Sigur că și Crin Antonescu a fost alături de PSD Ponta. Uităm. Dar dacă astăzi ne găsim în situația în care acest partid călărește și călărește și călărește câmpurile României, se datorează și acelei urâte, mizerabile alianțe dintre Crin Antonescu și Ponta, adică dintre liberali și PSD, acel USR, USL, USL, Uniunea Social-Liberală, care au candidat în 2012 împreună și au obținut în unele județe peste 70%. Coabitare, coabitare mare. Asta, sigur, o parte din liberali încearcă să desprindă, dar, din păcate, unii dintre ei nu uită marea prietenie cu Dragnea, cu Ponta, cu Năstase, cu Sârbu și cu alți lideri din ultimii 10-15 ani ai PSD-ului. Bun, vom vedea, vin alegerile, vom vedea ce se întâmplă. O mențiune, numărul ieși, referitor la 28 ianuarie 1990, despre care vorbeam, că PNL-ul, în seara zilei de 28 ianuarie, într-un comunicat, a anunțat că își retrage oamenii din piață. Corect, așa și a fost. Și rămânând doar reprezentanții PNL-ului la masa dialogului și, bineînțeles, oamenii din stradă care erau alături care de... Care îi susținem, sigur. Da, da. Trebuie menționat că a doua zi au venit mineri, a fost prima mineriadă. Pe 29, da, urmează meetingul clasei muncitoare, respectiv mineri și toți care... IMGB și alte întreprinderi din București care ies în stradă, da? Asediul Partidului Național Țărănesc Creștin și Democrat și... cea mai mizerabilă acțiune făcută de Petre Roman. Asta în iunie era. Văzută în iunie, de toată lumea. În iunie, da, 13. Nu, în iunie. Nu în iunie, domnul Băită. În 29 ianuarie. Corneliu Coposu a fost scos în tab. Cu tabul, da. Dar devastarea totală a sediului a fost în 13-15. Și atunci în 13-15 iunie, la ambele sedii. Și la PNL și la PNC, s-au găsit în egală măsură. Mașini de tipărit bani. Bun, alea de la mine, eu recunosc mereu. Mașini de tipărit, așa, dolarii de la rațio și drogurile sunt la mâine. Asta că discutam de, eu știu, PNL, dar să ne întoarcem la discuția noastră și anume la PNC, la comemorarea lui Iuliu Maniu, care s-a întâmplat pe 5 februarie la Sighet, dar și la Bădăcin, locul unde s-a născut Iuliu Maniu în 8 ianuarie 1873. Iuliu Maniu, încă de la început, s-a înrolat în ceea ce înseamnă activitatea de luptă a românilor din Transilvania pentru unirea cu România. Și, practic, toată viața lui se poate confunda cu lupta pentru unificarea Transilvaniei cu România, ceea ce s-a întâmplat în 1918, la 1 decembrie. Dacă vreți, el este artizan, principalul artizan a ceea ce s-a întâmplat la 1 decembrie și o să avem timp să discutăm etapele în care a fost implicat Iuliu Maniu, Partidul Național din Transilvania, în ceea ce înseamnă făurirea Marii Uniri. O să ajungem după care la fuziunea cu Partidul Țărănesc din Țara Românească, domnul Mihalache, și sigur, o să probabil că să ajungem până la Tămădău, că acolo se rupe de tot filmul. În iulie 1947. După care urmează ani grei de pușcărie și o moarte cumplită la ambii lideri. Oare de ce doar la PNC s-a întâmplat atât de urât? Cât au putut să urască cei care au ocupat România
pe acești doi oameni, de-a dreptul, nici nu știu cum să le spun, oameni care cu adevărat au pus suflet în tot ce au făcut, din momentul în care au reușit unificarea, au preluat guvernarea, perioadă foarte grea, perioada 30-40, deja regimurile totalitare, criza economică din 29-33, criza economică din 29, grevele din 33 și așa mai departe. Iar trebuie să mă opresc. Doru, domnul, pot să-ți dau un răspuns doctor, la întrebarea când retorică deschis, care ți-ai pus-o? Când ați deschis de ce comunismul s-a purtat în asemenea? Dați-mi un răspuns. Când ați deschis prima dată, când ați deschis ochii pe acest partid? Când ați auzit prima dată de Partidul Național Sărănesc? Nu vă întreb creștin-democrat, că poate ați auzit din familie și încă nu era creștin-democrat, era doar penețești. Foarte simplu. Cam de când îmi aduc aminte că există. Adică ați avut în familie pe cineva? Nu. N-am avut în familie pe cineva, pentru că cărțile de istorie nu scriau despre. Părinții mei erau mici la vremea respectivă, iar bunicii mei, acum n-am să spun, bunicii mei, unul a fost legionar și altul a fost cu Goga Coza. Înțeles? Dar în familia mea, practic sufletul familiei, când adunam toți la masă, era un suflet penețist, ca să spun așa. Adică toți vorbeam de penețe, și în comunism, și după încercarea noastră de revoluție suprimată de restaurația comunistă. Am înțeles. Continuați pe ideea. Că vreau întâi să-ți răspund la întrebarea retorică. De ce comunismul a fost atât de dur cu PNţ-ul? Păi de ce crezi că a fost atât de dur cu PNţ-ul? Eu știu, știi dar când, știi când seniorul Coposu considera actul constitutiv al Partidului Național Român? Declarația de la Blaj a mitropolitului ortodox al Ardealului Andrei Șaguna, la 1848. Atunci, practic, a luat naștere Partidul Național Român din Transilvania. La fel, și mișcarea țărănească din, mă rog, din Vechiul Regat, din Vechiul Regat, a luat naștere în secolul XIX. Uniunea de iure din 1926, din 26 octombrie, n-a fost decât, unirea firească a două râuri care au dat un fluviu. Da? Marile speranțe care s-au pus în acest partid. Sigur că vremurile, tulburi de atunci, cu suișuri, cu coborâșuri, a dus și la victorii și la înfrângeri. Un singur lucru a rămas. Moralitatea, verticalitatea acestui partid. Păi și cei care doreau desființarea națiunii române, cum au dorit și desființarea națiunii poloneze și a multor alte națiuni. Și nelăsarea lui spre extremă. Respectiv Imperiul Răului, Imperiul Roșu. Păi de asta au lovit în PNţ. Și atunci, și acum după 90. Da? S-au supărat atât de tare. Nu s-au supărat. O să spun o chestie extraordinară care am aflat-o, mă rog, am avut marea onoare cândva să am o discuție cu surorile domnului Corneliu Coposu. Destul de le recent. Le salutăm și pe această cale. Destul de recent și îmi spunea o chestie. Imediat după 1945, Petru Groza a venit la Coposu, s-a întâlnit cu el și a zis: Cornele, hai la noi! Să ajungi mare. Și Cornelul Coposu i-a spus: n-am să-l trădez niciodată pe Maniu. N-am să mă lepăd de Maniu. Cornelul, o să ajungi în pușcărie. Da, da. Două okay. Atitudini de ardeleni. Ok. Petru Groza, fiind și la un moment dat membru al Partidului Național. Din Transilvania. Sigur, da. Sigur. Și după aceea a plecat și... Am vrut să relatez acest episod. Da, această verticalitate. Da. Cine a fost cel mai mare dușman al comunismului? Cei care au rămas, brazii care au rămas drepți. Vorba lui care au frântat pușcăriile fără să cedeze, care s-au frânt, dar nu s-au îndoit. Ce spuneam puțin mai devreme de dimensiunea morală pe care Iuliu Maniu și ardelenii au adus-o în politica românească după 1918, unde era cu totul și cu totul altceva. E, această dimensiune morală a stat și la baza administrării statului, la baza modului de a face politică, la baza comportamentului omului politic. Ceea ce aici, în Vechiul Regat, nu se regăsea la momentul respectiv. Fac o mențiune. Atunci când a murit Iuliu Maniu, în 5 februarie 1953, la Sighet, comandantul închisorii, când a trimis telegramă către București să spună că a murit Iuliu Maniu, i-a fost teamă să scrie că a murit Iuliu Maniu. A scris în celula 27 s-a stins lumina. Atât.
Deci teama autorităților comuniste vis-a-vis de acești oameni care au fost membrii PNCCD și ne fiind doar Iuliu Maniu, Ion Mihalache, Cornel Copos, au fost sute de mii de membri PNC care au murit în închisorile comuniste. Avem o cifră... Nu, astăzi putem spune de în jur de 1 milion de foști deținuți politici morți în închisorile comuniste, dintre care... Peste 200 de mii... Mai mult, 300 sau 400 de mii de membri PNCC. Fruntași și membrii PNC. Da, da. Revenind la Iuliu Maniu, putem spune că ceea ce s-a întâmplat în Transilvania după 1900, el a fost, dacă vreți, principalul om care s-a luptat cu autoritățile maghiare. Partidul Național din Transilvania, condus de Pop de Băsești, Gheorghe Pop de Băsești, precedentul președinte, care, iarăși fac o paranteză, sper că președinte oameni, până la 1918. 1918 și după, fiind președintele Marii Adunări Naționale de la Alba Iulia, fiind ucis la o lună de zile după unire. Da, săracul. Ucis de către căruța. Un extremist ungur. Om care a prezidat. Da. Deci, după moartea acestuia, președinte a devenit Iuliu Maniu, președinte al Partidului Național Român. Eu îl iubesc foarte tare, trebuie să recunosc pe Gheorghe Pop de Băsești, pe acest înțelept al neamului care și-a pus toată energia, dragostea și priceperea în făurirea Marii Uniri. Clar a fost ioara întâi, ca să spun așa, sigur, domnul Maniu, crescând pe lângă el și preluând din mers conducerea partidului, dar felul în care a luptat, felul în care s-a dăruit Gheorghe Pop de Băsești este absolut impresionant. Absolut impresionant. De acord. Și cu atât mai nemeritat după ce ai realizat Marea Unire, dar oricum, dar să fii chiar asasinat, că așa a fost, a fost un asasinat politic de către un extremist maghiar. A sfârșit un om care, eu știu, a reprezentat România din Transilvania pe cea mai înaltă culme, fiind președintele acestui prezidiu, să fie ucis. Având mai multe mandate de deputat în Parlamentul de la Budapesta. Trebuie să precizăm că Partidul Național din Transilvania a cunoscut două etape de-a lungul existenței sale. Să începem. În 1869 s-a format Partidul Național din Banat și Ungaria. În ianuarie, în februarie 1869 s-a format Partidul Național a Românilor din Transilvania. Iar în 1881 s-au unit cele două formând Partidul Național din Transilvania. În 1892 are loc memorandum Românilor din Transilvania către autoritățile austro-ungare, da, prin care se cerea dreptul românilor la viață, practic. Pentru că românii din Transilvania, deci fiind majoritar, erau considerați, dacă vreți, o națiune tolerată, chiar dacă ei erau majoritari acolo. Și în acel memorandum s-a cerut să aibă acces la instituțiile publice, să limba română să fie predată în școli, să li se permită să-și profeseze credința ortodoxă sau greco-catolică. Și fac precizarea că acel memorandum trimis în 1892 a fost trimis la Viena, de la Viena a fost trimis la Budapesta, iar în 1919, când românii au mers și au eliberat Budapesta de trupele comuniste, bolșevicii conduși de Bela Kun, au găsit acest memorandum nedesfăcut. Deci s-a vorbit în van. Și în urma acelui memorandum, toată conducerea Partidului Național a fost închisă, în frunte cu doctorul Ioan Rațiu, care era președintele Partidului Național la vremea respectivă. Vreau să spun că în prima etapă, conducerea Partidului Național a hotărât... Trebuie spus, tatăl... Bunicul. Bunicul domnului Ion Rațiu, liderul
și candidatul Partidului Național Țărănesc Creștin și Democrat la alegerile prezidențiale în 1990, alături de Ion Iliescu și Radu Câmpeanu. O figură aparte, domnul Ion Rațiu, distinsă, sigur n-am în casa l-am cu soia, așa cum sugerau comuniștii, dar venit cu cele mai bune intenții și cu dragoste de țară, nici n-avea cum să fie altfel, având în vedere familia din care se trăgea. Vă rog, scuzați-mă. Dar spuneam că de-a lungul existenței Partidului Național din Transilvania s-a adoptat în prima etapă o atitudine pasivistă, adică neimplicarea în Parlamentul de la Budapesta, refuzând să meargă și să susțină acolo drepturile românilor. În 1906 au venit un grup de tineri, printre care și Iuliu Maniu, Alexandru Vaida Voievod, Goldi și așa mai departe, care au spus că românii trebuie să se facă auziți în Parlamentul de la Budapesta. Și din 1906, Partidul Național a avut reprezentanți în acest alești ai românilor din Transilvania, Partidul Național a avut reprezentanți în acest Parlamentul de la Budapesta. Și a urmat o luptă politică parlamentară unde Iuliu Maniu s-a remarcat. Adică să spunem așa, un fel de UDMR astăzi în România. Da. Românii din Ardeal aveau drepturile UDMR-ul le știm, ale românilor din Ardeal nu existau. S-au bătut minut de minut, ani de zile, până ce... Suferința românilor din Ardeal, sutele, milioane de morți, lipsa limbii române, lipsa credinței, a însemnat, practic, dorința românilor ca la 1 decembrie să se realizeze ceea ce își doreau de aproape un mileniu. Și s-a realizat Marea Unire, repet, artizanul principal, și o să discutăm, a fost Iuliu Maniu în disputele, negocierile cu autoritățile maghiare, care oferise la un moment dat, în octombrie 1918, aproape tot ce vroiau românii, numai că Iuliu Maniu a zis nu, de astăzi, desfacere totală. Și... Cred că nu greșesc, domnului Pop de Băsești i s-a oferit, cred că într-o discuție particulară, i s-a promis vino la noi, treci de partea noastră și îți dăm cea mai înaltă distinție pe care poate să ți-o dea statul ungar, sau mă rog, autoritățile de atunci austro-ungare. Era atât de român, era atât de legat de glie, își dorea atât de mult unirea încât nici nu s-a pus problema ca vreo clipă să gândească trădarea. Dar îl apreciau atât de mult, dușmanii îl apreciau atât de mult pe marele om politic Gheorghe Pop de Băsești, repet, marele înțelept acestui neam, unul din mari înțelepți acestui neam, nu au fost mulți probabil de-a lungul istoriei, dar Pop de Băsești merită cu adevărat acest titlu de bătrân al neamului românesc. Au fost oameni care, sigur, a existat un moment astral, 1918 este un moment astral, dar și liderii de atunci, oamenii politici a acelor vremuri, au fost oameni cu o viziune extraordinară, de excepție, spune. Din păcate, de atunci încoace, nu s-a mai repetat istoria. Poate că vine. Poate. Sperăm. Domnul doctor. Păi, domnule, să revenim la întrebări retorice. Putem compara acești giganți, acești oameni extraordinari care în conjuncturi tulburi, conjuncturi dramatice au făcut... Sub ocupație. Au făcut atâta pentru țară și pentru neamul românesc, sfârșind, sigur. Au întrăznit să gândească, în închisorile comuniste. Au murit acolo, au suferit acolo. Putem să comparăm astfel de oameni cu pigmeii zilei de azi? Da, sigur, nu se pot compara. Situația e dramatică. În primul rând, situația în sine nu se compară. Tocmai de aceea, măcar minima demnitate de la care s-a așteptat poporul de la conducerea statului în ultimii 30 de ani, după eliberarea de comunism, așteptările au fost cu totul și cu tot altele. Din păcate, degradarea clasei politice, dacă putem să spunem că avea vreo calitate în 1990,
cu excepția câtorva lideri. De acea calitate în Parlament, de cine era adusă acea calitate în Parlament? Ți-aduce aminte? Calitatea respectivă i-a adus. Ce s-a întâmplat cu Parlamentul României, cu cele două camere din 2000 încoace, odată cu dispariția din Parlament a Partidului Național Țărănesc? O coborâre dramatică a calității discursului politic. Absolut. Eliminarea din... Vedeți, în 90, practic, Partidul Național Țărănesc Creștin și Democrat a obținut 2%? Da. 2% a obținut. Da? Și Partidul Național Liberal? 7%. Parcă 7%. Este de necrezut. Unii spun că s-au furat alegerile în 1990. Eu vă spun cu certitudine, românii au votat în necunoștință de cauză la 20 mai, în duminică Orbului 1990. Lumea nu știa că cei care trăsese în decembrie 89 în popor, pe aceia îi votează conducătorii ai României. Foarte grav. Dar istoria încet se așează. Istoria și adevărul ies. Dar istoria ne permite ca să... Pentru cei care luptă pe termen lung, pentru că nu se poate și istoria nu este... Nu are dimensiune. Ea e veșnică. De azi și până Dumnezeu știe. Noi am avut această șansă să dezlegăm aceste lucruri în 29 de ani. Sigur, urmează ca să existe și niște procese care să stabilească din punct de vedere juridic ce s-a întâmplat atunci. Dar din punct de vedere istoric am reușit să dezlegăm marea minciună din decembrie 89 și vă spun că nu este puțin. Tinerețea, din păcate, pentru noi tinerețea ne-a dat această șansă, dar din păcate pentru liderii iubiți, dar marea majoritate dintre ei, din păcate, după moarte, adică domnul Rațiu, domnul Coposu, au fost apreciați după ce au plecat dintre noi. Toată lumea plângea, toată lumea spunea adevărul despre Corneliu Coposu după ce a închis ochii. Până atunci era Căposu ăla care vrea să vă ia pământul, care n-a mâncat salam cu soia, care a venit să... Eu știu ce să fac, nici n-a trăit în România. Bietul om făcuse 17 ani de pușcărie și iubea această țară cu ardoare. Și el și domnul Rațiu. Dar nu numai ei. Noi vorbim, sigur, de vârfurile și de prime doi oameni, să spun, ai partidului în acei ani. Mulți alți oameni în vârstă care, domnul Bărbuș, domnul, hai ziceți, Ion Diaconescu. Domnul Ion Diaconescu. Oameni care toți erau cu 13, 15, 17, 18 ani de pușcărie comunistă și care puterea nu le mai permitea să lupte la baionetă. Erau oameni în vârstă, erau oameni care trecuse prin închisorile comuniste, suferise o viață și destinul, sigur, le-a fost prielnic, cum să zic, le-a fost... Bun, pe ultima sută de metri, dar din păcate prea târziu. N-au apucat să crească o nouă generație. Sunt câteva exemple pe care poate într-o zi să vorbim de ele din cei care au crescut în acei puțini ani cât au trăit după Revoluție. Unii au înțeles menirea, alții n-au înțeles menirea, unii au adormit de tot, alții parcă se trezesc și încearcă să mai facă ceva pentru acest partid. Spuneți, domnul doctor. Doru, una din multele rele pe care comunismul le-a făcut în România a fost distrugerea elitei, mecanismelor de selecție a elitelor. A fost principalul scop. Dacă vrei să distrugi o națiune, îi distrugi elitele, îi distrugi mecanismele prin care își poate crea elite, o pauperizezi și în momentul ăla... Și ridici la rang de virtute... Hoția, corupția, minciuna, corupția, delațiunea, poate să fie mai departe. Cât o fi de națiune, tot praful să alegi. Corect. 30 de ani încercăm să ne reinventăm ca națiune, să ne redobândim criteriile, să reconstruim mecanismele de selecție. Am avut câteva repere morale. N-am avut multe repere morale, pentru că foarte puțini au rămas drepți. S-au numit Corneliu Coposu, s-au numit Diaconescu, s-au numit Ion Bărbus, s-au numit Ion Rațiu, s-au numit Regele Mihai. Ce au făcut comuniștii după 1990? Contrarevoluția. Asta a fost o contrarevoluție. Absolut. Da? FSN-ul a făcut o contrarevoluție după 1990. Au lovit exact în aceste repere morale, în jurul cărora se putea coagula națiunea română. Deci un mecanism întreg al statului,
cu servicii, exact, cu informatori. Da, cu vechile cu... servicii comuniste, toată evident. Structura Partidului Comunist s-au năpusit pe câțiva oameni, sigur, în vârstă, sigur, care nu aveau nume. Care reprezentau pericole mari pentru ei de cristalizare a conștiinței națiunii Pericolul române. Reprezenta doar moralitatea și viața. Verticalitatea, moralitatea. Acestor oameni, nimic altceva. Și ei nu numai. Bani, mă rog, domnul iubirea Rațiu, de țară, avea. Iubirea autentică de țară, patriotismul. Ăsta era marele pericol, pentru că erau exemplu de iubire autentică de țară. Corect, și, dar în același timp și șarii de suferință care... puteau să, atunci când istoria domnului Coposu, că vorbim de dânsul, ar fi a fost aflată corect încă din 1990. Domnule, acest om s-a născut la data D, în localitatea D, a fost membru al tineretului, așa, ultimul secretar al domnului Maniu, 17 ani de pușcărie, din care 7 ani de temniță, de celulă, izolare, da, de izolare totală și așa mai departe. Dar când vii și începi să arunci din gară și până în, la țară, că acest om n-a fost în țară, că n-a mâncat salam cu soia, că a venit să-l ia pământul, lumea s-a speriat. Toți lumea... propagandiștii ordinari. Dar e vorba de sute mii de oameni care au făcut această antipropagandă împotriva... Au făcut o propagandă liderilor... implită la adresa acestor, da, repere morale. Da. Nu erau primiți nici bine, nici măcar în propriile lor localități, acolo unde se născuseră. Au viciat complet mentalitatea românilor acest regim criminal. Sigur, ne-au furat istoria, ne-au furat sufletul, au încercat să ne fure credința, au încercat să fure tot. Și astăzi continuă furtul. Mă rog, e ceva mai pragmatic furtul de azi. Da? E ceva mai pragmatic. Da, e ceva mai pragmatic. Democrația de buzunar. Ieri am lansat la un alt post de televiziune această democrația de buzunar. Asta s-a întâmplat în acești 29 de ani în România. Nu este o democrație autentică, o democrație de tip occidental, ci democrația de buzunar. Păi aș vrea să ne aducem aminte, dacă tot am revenit la perioada post-revoluție, să ne aducem aminte de anii 90-91, când Ion Iliescu încheia un tratat cu muribunda Uniunea primul, Sovietică, da, cu din lideri estici care încheiau un tratat cu RSS. Liberalii intrau în guvernul Stolojan, 4 sau 5 miniștri. Și guvernul singur, PSN. Da. Guvernul PSN cât era? Contu... Deci Petre Roman primul. Nu, dar liberalii au intrat în 91 în guvernul Stolojan, a fost tatăl actualului președinte al Senatului, Sândulescu, la externe, fostul președinte al Partidului Național Liberal, Chintus, la justiție, și mai erau încă doi în acel guvern. Cu părere de rău, primul ministru al justiției din România post-revoluționare, de altă culoare decât roșie, adică nu de la PSN, a fost domnul Chintus, așa este. Dar vreau să merg mai departe. Un om care făcuse mulți ani de pușcărie. Nu vreau să discutăm despre oamenii care nu mai sunt și... Nu, eu am să spun totuși un lucru, nu-l condamn pentru ce s-a întâmplat acolo în temnițele comuniste, să vorbească cei care au trăit acele vremuri, corect. Nu suntem noi îndrept, indiferent. Doar putem să facem deosebire dintre aceia care au trăit în acele momente. Cornelu Coposu, Chintus și, dacă mai vreți, alte exemple. Într-o parte nu s-a auzit, nu s-a demonstrat absolut nimic, dimpotrivă verticalitate, coloană, demnitate, în cealaltă parte... Au cedat săracii. Da, repet, nu suntem noi în măsură să-i condamnăm. Da. Eu vreau să spun doar că, ca să vedeți implicarea structurilor, sigur, se cedează, se transmite către cancelarele occidentale, uitați, deschidere, noi la justiție punem... un liberal, liberali având în Parlament la momentul respectiv 6-7%. Nu? Da. L-au instalat pe domnul Chintus, ministrul al justiției, care a fost 4 ani în această funcție, din 92 și până 96. Corect? Nu. A fost, cred că un an și ceva, guvernul Stolojan. Guvernul care a pregătit alegerile din 92 câștigate de către FSN, premier devenind Nicolae Văcăroiu.
În acel guvern, domnul Chintus... Din 1991-92, unde a fost Olujan președinte, premier. Domnul Chintus a fost mult mai mult președinte. După aceea a fost, când a fost convenția, 96-2000, a fost o perioadă la justiție, dacă mă așa. În orice caz, este un dosar, a existat un dosar penal, unii mai au și copii de pe acel dosar, în care SRI-ul de atunci, nu vreau să arunc vreo pată pe SRI-ul de azi, dar SRI-ul de atunci condus de Virgil Măgureanu, i-a dat o mașină domnului Chintus ca să circule cu ea în calitate de ministru. O mașină furată din Italia, cu păltânia, cu toată gașca aia mizerabilă de la Ploiești. E un dosar foarte frumos. Din păcate, justiția română nu și-a făcut datoria până la capăt și un dosar în care trebuiau să fie mulți închiși pentru spargerea embargoului, pentru milioanele, Dumnezeu știe cât, sau sutele de vagoane care au trecut granița ilegal și a căror bani, unii o să spuneți, domnule, e bine, ne-am ajutat frații serbi. Da, e în regulă, dar banii n-au intrat în conturile statului român, au intrat în conturile lor. Unii astăzi spun că domnul Ion Iliescu, informații publice, ar avea în China un cont de peste un miliard de atunci. Poate discutăm într-o zi, poate îl chem pe colegul Pâlșu să mai facem o dată harta și traseul banilor din timpul embargoului. Vreau să închei această referire la perioada 91, deci când Ion Iliescu încheia acel tratat cu RSS-ul, care era aproape desfințat ca stat, liberalii intrau la guvernare, singurul partid din România care cerea aderarea la NATO și integrarea Uniunii Europeană era PNţ-ul prin vocea lui Cornel Coposu. Deci ne putem da seama viziunea acestor partide încă de la începutul anului 90 prin personalitățile care stau la conducerea, care erau la conducerea acestor partide. Deci diferența o putem vedea și după 90 vis-a-vis de PNţ și celelalte partide. Aceeași diferență o găsim și perioada interbelică, atitudinea PNţ-ului, a lui Iuliu Maniu, vis-a-vis de regimurile, dacă vezi, Carol al II-lea și apoi Garda de Fier, instaurarea guvernului Petru Groza, Gheorghe Tătărescu, președinte al liberalilor în acea perioadă, a fost chiar ministru. Și a sfârșit și el într-o închisoare comunistă după ce, în ziua când a fost condamnat Iuliu Maniu, în noiembrie 1947, atunci și Ghiță Tătărescu a fost demis și închis. Și închis. După ce și-a făcut treaba, alături de treaba în ghilimele, dacă vreți, alături de comuniști, arătând, vrând să arate Occidentului că, uite, acel guvern nu este format doar din comuniști, ci și din... O fracțiune liberală. Exact, da. Trebuie să precizăm că și liberali au murit în conducerea... Au suficienți oameni. În închisori. Gheorghe Brătianu, membru al Partidului Liberal, Gheorghe Brătianu, Dinu Brătianu, de asemenea, a murit în închisoare. Deci, sunt într-adevăr diferențe, dar atitudinea acestui partid, PNţ... Și Gheorghe Brătianu fiind fiul lui Ionel Brătianu? Eu sunt mai mulți frați, un nepot. Ionel Brătianu fiind prim-ministru al întregirii. Ion Ice Brătianu. Ion Ice Brătianu fiind primul ministru al întregirii. Adică la 1918, chiar mi se pare chiar în 30 noiembrie, dacă nu mă înșel, a fost numit prim-ministru și a doua zi... A fost perioada războiului, au fost probleme, dacă vreți să le discutăm, și probleme în ceea ce privește participarea României la război, modul cum s-a... De aceea am spus lecție de istorie în această seară. Cum s-a realizat, eu știu, pregătirea armatei române în cei 2 ani de neutralitate, unde au fost alocați foarte mulți bani, iar guvernul liberal, în loc să ducă bani către armată, i-a dus către altceva, avea, fac o paranteză, un ministru de finanțe. Să vorbim afacerea Skoda. Da, discutăm și afacerea Skoda, când au vrut să-l denigreze pe Iuliu Maniu și realitatea a fost cu totul și cu totul alta. Da, vreau să spun de atitudinea acestor partide de-a lungul istoriei. Vorbim iar de moralitate, ne întoarcem iar la moralitatea conducătorilor. Moralitate, verticalitate, pe care PNţ-ul l-a decontat în perioade democratice electorale. Iar în perioade de dictatură, prin pușcărie, suferință și moarte.
E foarte simplu. Câți ani aveați, domnul doctor, în 90? Domnule, nu eram nici foarte tânăr, nici foarte bătrân. În 90, dacă calculez bine, 23. Mulți înainte, acum. 23, da. Noi eram, știi, hai să punem lucrurile pe nume. De ce era tentația? 80% din piața universității era simpatizantă PNC. Asta este adevărat. Așa asta este. Toți eram cu soi. N-am fost membrii PNC. Dar noi am votat cu poate PNC. Poate că a făcut o greșeală. Și astăzi a fost marea noastră poate greșeală. Poate a fost marea noastră greșeală. Și n-a fost întâmplătoare această greșeală. Am fost manipulați, ne-a fost indus apolitismul. Ții minte? Nu suntem partide. Nu suntem erau partide. Vectori strigam? De influență. Noi strigam. Da. Pe stradă nu suntem partide. Ca fraierii. Nu suntem partide. În loc să spunem, da domne, noi suntem PNC. Noi simțim democrație doar prin partide, sigur, oamenii sigur se pot exprima. Sigur. Din păcate, era dacă tineri, spuneam sau nu spuneam... N-aveam know-how, ne-au manipulat, ne-au infiltrat. Da. Deci principalul scop al puterii, eu nu spun al noi puteri instalate, al vechii puteri nou instalate a fost controlul și neutralizarea Casei Regale a României, controlul și neutralizarea Partidului Național Țărănesc. Și erau liberal. Cele două... Și chiar social-democrat. Mai puțin, liberal era deja neutralizat, îmi permit să spun. Da? În 1990 era deja neutralizat. Parțial, da. Era neutralizat sigur, și controlat. Sigur. Da? De acord, de acord. Bă, bun, controlul asupra Partidului Național Liberal fusese preluat cu mult înainte de Revoluție. Atât în interiorul cât și în afara țării. De fostele servicii comuniste și postcomuniste. Bun, oamenii ai partidului și ai fostei securități și-au găsit locul, din păcate, și în PNC. Păi, dar a fost un ordin, o dispoziție. A fost ordin pe unitate. Da. Distrugerea PNC-ului, în schimb, la liberal s-a dorit păstrarea acestui partid, pentru că era nevoie de o alternativă. Era controlat, dar da, era nevoie de o alternativă spuneau controlată. Spuneau totuși că e democrație. Democrația în cadrul FSN-ului includea și Partidul Național Liberal. Da. Da, în această ecuație. PNC-ul a fost inclus la început, fiind greu controlabil PNC-ul, sigur, a fost folosit în acea construcție CDR, da? Și distrus. Momentul... O să dau o informație, fac colegii semn, avem, vine publicitatea peste noi. În urmă cu aproximativ 2 ani am avut acces la arhivele de la CNSAS, sigur, o parte din arhivele de la CNSAS, niște dosare, și am avut curiozitatea, alegând în 3 județe, Iașu, Sibiu și Timișoara, să văd cum au supravegheat, cum a supravegheat securitatea membrii partidelor istorice în perioada regimului comunist. Surprinderea mea, am văzut, în primul rând, că cei mai mulți oameni erau supravegheați din rândul simpatizanților sau foștilor membri ai Partidului Național Țărănesc. Pe localități, în fiecare localitate, vă dau exemplu Sibiu, nu există localitate din județul Sibiu unde să nu existe membri și simpatizanți ai PNC-ului, luați în evidență și rapoarte făcute acestora până în zilele de 18-19 decembrie 1989. Puteți să vă imaginați că acești oameni se știe, despre acești oameni se știa tot și că ei erau supravegheați. Unii de la naștere, alții imediat după 1944-45, unii cu care făcuse pușcărie, alții care nu făcuse pușcărie, dar era bob cu bob. În localitatea X din județul Sibiu avem 4 foști membri PNC, atâția simpatizanți ai PNC. Deci evidența pe fiecare localitate în parte, vă repet. Nu am crezut, sigur, erau și partide, și membri ai Partidului Național Liberal, dar n-am crezut că a existat atât de mare teamă din partea comuniștilor și grijă de a-i supraveghea permanent până în ultimele zile a regimului comunist. Publicitate și revenim, dragii mei, în câteva minute. Dragii mei, alături de cei doi invitați, domnul Lucian Buică, istoric, profesor de istorie și președinte în exercițiu la sectorul 3, Partidul Național Țărănesc Creștin și Democrat, și medicul Alin Dragomir, medic chirurg, medic primar chirurg, de acum prietenul emisiunii noastre. Te rog, domnul doctor, ziceai că vrei să
relatezi cum ai perceput PNTS-ul în perioada pieții universității, te-am întrerupt, iartă-mă, continuă. Doru, PNTS-ul a fost speranța noastră, marea noastră speranță. Dar oare de ce ne-am îndreptat? Aveam oare și cunoștințe legate de suferința? Să spun foarte simplu, oamenii, de istoria acestui partid? Oamenii se regăsesc în politică, în structurile care seamănă cu ei. Ai căror oameni. Adică eram noi atât de morali în 1990? Nu există moralitate absolută. Hai să fim serioși. Dar acolo ne regăseam. Nu te regăseai firesc acolo, instinctiv? Păi să știi că sunt analize sociologice. Oamenii votează după chipul și asemănarea lor. Da? Păi, scuză-mă, votantul lui Iliescu, să știi că nu seamănă nici cu tine, nici cu mine, nici cu mama, nici cu tata. Bun, pe lângă spălarea creierilor care a făcut-o timp de 45 de ani acest sistem, crearea omului nou, era și lipsa totuși de cunoaștere sigur, a istoriei. Sigur, păi, comunismul s-a bazat pe două lucruri. Pauperizare și în cultură, distrugerea culturii și a educației. Și PSD-ul astăzi face același lucru? Sau a făcut PSD-ul în toți acești 30 de ani? FSN-ul. Eu n-aș vorbi de PSD, aș vorbi de FSN. Și eu aș vorbi de PCR, că e același lucru. PCR, deghizat în FSN, care și în ziua de astăzi își duce zilele mai departe. Și ține România pe loc, ca să nu spun mai mult. Da? Cam asta e. PNTS-ul a fost speranța noastră. Ne regăseam. În el am regăsit libertatea, moralitatea, democrația, privirea noastră spre vest. Știi foarte bine că în piața universității... celor bătrâni la care priveam cu speranță că... Nu, ei erau altceva, nu erau comuniști. Dorule, hai să nu ne ascundem, să spunem lumii adevărul. Noi i-am urât pe comuniști. Poate de asta nici n-am intrat în politică, că noi am rămas niște Monte Cristo. Nu ne putem dezbăra de această oră. Pentru că i-am urât pur și simplu și poate de asta nici nu-i bine să intrăm noi în politică. Ce bine să rămânem așa, să analizăm, să spunem lumii adevărul. Cred că ăsta e rolul nostru. Să spunem lumii adevărul. Și totuși, acei dacă, oameni, Corneliu Coposu, exista un moment, și acum e un moment de cumpănă. Sigur, e un moment de cumpănă mare, mare. Mare. Dar dacă vom simți pericolul, păi, cred că suntem, vom ezita acolo să... Acolo suntem, Dorule. Da. Acolo suntem. Îți închipui cum ar fi fost o Românie cu regele Mihai Petron, cu Ion Rațiu, prim-ministru, Corneliu Coposu, președintele Parlamentului? Aproape că îmi dau lacrimile, să dacă stau să mă gândesc la această Românie, la un asemenea tip de conducere democratică preluată imediat după Revoluție și cu dreptate făcută tuturor deținuților politici din România și victimilor din perioada 15 decembrie 89, 30 decembrie 89, pentru că au venit pe crimă și au venit prin crimă și au plecat. Au preluat după 22 decembrie, când sacrificiul tinerilor pur și simplu a fost aruncat la gunoi, venind acești mizerabili, zicându-și emanația ai Revoluției. Iliescu nu și-a zis revoluționar. Emanat? A zis că ei sunt emanația ai Revoluției. În fine... Da, a fost un emanat, să știa Revoluției. Eu aici nu-l contest. Dar știa al cărei Revoluții? Aia din 1917. În 1917, da. Al acelei revoluții a fost Emanuel Iliescu. Adică ai instaurările bolșevismului în Uniunea. A fost unul din produsele la distanță, e adevărat. Sigur. Dar să fim serioși, n-a fost a revoluției noastre. Da? Păi, asta este șocant, dar vezi ce s-a întâmplat. Revoluția autentică românească, cea pornită, revolta de la Timișoara, mișcările de la Iași, ieșirea în stradă a oamenilor la Lugoj în data de 19, toate acestea n-au fost televizate. Lumea n-a înțeles ce se întâmplă acolo, a auzit că au fost morți, că la Timișoara e un oraș asediat, că la Timișoara e un oraș asediat. Unii spuneau oraș liber după 20 decembrie, pentru că s-a înființat în 20 partid. S-a declarat orașul liber. Da. Ce s-a întâmplat în 21, după masa de 21 decembrie, când participarea, din păcate, a bucureștenilor a fost destul de redusă. Luptătorii autentici în 21 decembrie, așa cum rezultă din dosarul Revoluției, au fost cam aproximativ 2500 și eram
flancați 1-1, adică eram cam 5.000 de oameni în piața universităților. Între care 2.000 erau ai lor. 2.500 erau ai lor. Adică imaginați-vă că fiecare dintre noi aveam în spate un informator, un plutonier, un locotenent, un securist, un milițian, un om de la armată. Să spun o întâmplare. Întâmplare, ce hazlie. Eram acolo. Dar noi nu știam, sigur. Până că la ora 4 nici nu mai aveam frică. Am fost în romană, că ne împinseseră în romană pe parte, știi? O parte și după ce ne-au împrăștiat acolo, ne-am dus la universitate, am ajuns la universitate. Și pe la ora 6:30 m-am întâlnit, n-aș vrea să-i dau nume, cu un prieten foarte bun, prieten, mă rog, așa mai departe, care știam că e în serviciile. Era în civil, striga și el jos Ceaușescu și îmi spune, Baline, du-te bă acasă, pleacă de aici. Da. Da. Asta e. Inconștiența ne-a dus la... Hai să revenim la asta. La acea luptă formidabilă după masa, seara și noaptea de 21 decembrie, dar am certitudinea că a fost ziua în care s-a decis soarta regimului comunist. Iar eroii acelei zile și luptătorii acelei zile merită toată gratitudinea și într-o zi, probabil, că o vor și primi. Pentru că istoria totuși te așează la locul la care... Momentan eroi sunt ofițeri ai fostei securități, ofițeri ai fostei armate care au mai și tras. Momentan eroi sunt Liviu Dragnea, care este copil de milițian, dragii mei. Da? În fine, doamna Dăncilă, și că nu e de parte nici ea. Iar milițienii astăzi, foștii oameni în părul alb, care au fost și în miliția dinainte de 89 și astăzi în structurile Ministerului de Interne sau rezerviști în sindicatele care, mă rog, le-au organizat, pentru că democrația permite organizarea sindicatelor, sigur. Astăzi când dau jos Dăncilă, jos Carmen Dan, parcă se întâmplă ceva, parcă se mișcă, parcă încep să vadă și lumina, pentru că an și an de zile, eu le-am zis câtorva dintre ei astăzi, băi, i-a slujit, sigur că acum veniți și strigați jos. E bine, vine că v-ați trezit, dar i-a slujit din plin, tot timpul din 1990 până acum. Dom'le, știi de ce i-au slujit? Hai să spun ceva. Comunismul a însemnat în România un mare delict de impostură. Încă o dată, au distrus elite, au distrus selecția. S-au selectat ei pe ei pe alte criterii. Nu dă valoare, nu dă moralitate. Nepoți, bani, influență. Același lucru și acum al Ministerului de Interne. Peste tot, nu numai Ministerul de Interne. Cu precăderea acolo, moși, în toată mic, România, minaș, în toată societatea. E foarte greu de destructurat acest sistem. Este adevărat. Foarte greu. Este adevărat. Da, sigur. E bine că începe să destructureze din interior. Revenim. De asta s-a dorit moartea Partidului Național Țărănesc. Pentru că Partidul Național Țărănesc nu dorea să intre într-un astfel de sistem. Și totuși, 96, moartea seniorului duce la câteva zile de adevăr despre acest om, da? Da. În sfârșit se spune pe acea televiziune unică, da? Mai era Soti, un post foarte mic de televiziune, dar TVR-ul în sfârșit și dușmanii în frunte cu Iliescu recunosc că de fapt Corneliu Coposu a fost un mare lider politic. Păi știi de ce au recunoscut chestia asta? Lumea se așează la coadă, sunt zile de a trece pe la catafalc, cozi imense, o mormântare în piața regală, piața regală, sute, zeci de mii de oameni participă la această mormântare și în sfârșit se află că de fapt marele om politic Corneliu Coposu a fost un autentic român, un bun român, un strateg, un vizionar. Repet, 87, revolta de la Brașov în acel an, Corneliu Coposu înscrie Partidul Național Țărănesc în Internaționala Creștin-Democrată. Și asta, sigur, nu, nicio similitudine cu moartea regelui Mihai, când iarăși comuniștii au ieșit și au început să-l recunoască pe rege, mai să-l pună pe tron, numai să scape de Iohannis. Da, nu se pare o similitudine? Ba da. Acești impostori roșii sunt capabili de orice. Ei vor un singur lucru, să-și perpetueze puterea, privilegiile, să fure, să nu dea socoteală, să decide, să domine România, să nu se schimbe, să rămână încleștată. Și au această capacitate relații, de a prelua relații orientalo-fanarioto-sovietice,
Da? Ok, de ok, democrație, dar să o facem noi, ok, economia de piață, dar noi să luăm profitul. Și dacă e moartea regelui, tot noi sunt cei care organizăm. Noi să plângem. Da. Aș putea să vă arăt, sigur că și Asociația 21 Decembrie, așa precum alte multe organizații, asociații, fundații, au depus o coroană atunci la Palatul Regal. I-am așteptat pe cei de la Fundația Coposul, condusă de Ionuț Gerasim, și împreună am fost invitați să intrăm și să depunem coroana în curtea Palatului Regal. Am un obicei și pe care nu mi-l încalc. Dacă mergem la cimitir, intru ultimul în cimitir. Las colegii să intre în față. Dacă am fost închis 29 în lot în 1990, când ne aduceau de la pușcărie la tribunal, eram ultimul care intram în sală, eram ultimul care ieșeam din sală. Nu știu de ce fac acest lucru. Poate din protecție pentru cei care i-am aproape. Dar același lucru l-am făcut în acea zi. I-am lăsat pe cei de la Fundația Coposu să intre coroanele pregătite pentru a se depune, colegii mei de la Asociația 21 Decembrie, și eu când să intru ultimul, mi s-a pus un... l-am fotografiat, filmat în telefon, un jandarm care mi-a spus, dumneavoastră nu. Păi sunteți nebuni? Toată asociația, intră, mă rog, toată asociația. Erau 20-25 de oameni din asociație care venise în acel moment să depunem o coroană pentru majestatea sa. Păi, i-am zis, nu e sănătos. Toți colegii mei au intrat. Ce-i cu mine? Nu mă duc să-l iau, să-l pun pe tron, că nu mai aveam pe cine. N-am fost lăsat să intru în curtea Palatului Regal. De ce trageți dumneavoastră concluzii? În fine, asta e viața. Ce facem cu PNTS-ul? Eu asta vreau să răspund celor care ne privesc, că așa cum a fost nevoie de PNTS-CD în 1990, este nevoie și acum de PNTS-CD. De un partid. Vreau să le spun celor care ne privesc că PNTS-CD nu este doar o siglă, o stare de spirit. PNTS-CD înseamnă membrii, organizații, sedii. Doar că în ziua de astăzi, cei care conduc partidul trebuie să înțeleagă că acest partid trebuie să deschidă porțile către cei care au fost simpatizanți, sunt simpatizanți PNTS-CD și să vină oamenii alături de PNTS-CD, pentru că o Românie... Vă înțeleg dorința de a privi spre viitor și de a vorbi despre ce ar trebui făcut. Dar n-aș sări peste perioada 96-2000, ce s-a întâmplat în acea perioadă și de ce, practic, bine, începând cu 2000, Partidul Național Sărănesc, Creștin și Democrat nu a mai putut accede în Parlamentul Român. Vreau să vă dau două exemple. Eu sunt membru PNTS-CD din martie 1993. Deci 20 de? La 50 de ani. De jumătate din viață, am 50 de ani astăzi, atunci aveam în jur de 22 de ani. Terminase facultatea sau nu, erați? Nu, eram student. La exact, PNTS, am fost încă din anii 91, dar înscris efectiv la sectorul 3 în martie, 3 martie 1993, membru al cărui sector. Pe cine ați găsit președinte de sector atunci? Atunci era domnul Tutunaru. Care ulterior a ajuns, dacă nu mă înșel. Atunci era domnul Oprică, fost profesor universitar, s-a descoperit că a avut niște legături cu securitatea, s-a schimbat, a fost ales și a ajuns domnul Tutunaru, primarul de la sectorul 3. Ulterior primar de sector, da? Apoi a fost ales președinte domnul Adrian Ghiță, care a fost președinte până în 2009, când eu am fost ales, s-a retras. Cumva și organizația a crescut în umbra domnului Adrian alături Ghiță. De domnul Adrian Ghiță, un om care a condus această organizație și a reușit să o dezvolte foarte mult. Organizația noastră, până în anul 2004, o spun cu toată certitudine, a fost cea mai puternică organizație la nivelul sectorului 3 din toate partidele. Care primari ați reușit alături de domnul Tutunaru să mai obțineți în... Domnul Tutunaru era primarul sectorului 3. Da? În 96 s-a retras și a fost ales conform înțelegerii algoritmului un primar de la
PNL, primul pe listă fiind și candidatul convenției, domnul Paliga. În 2000 am luat 16 sau 17% la alegeri locale. Convenția a luat, convenția 2000 atunci a luat 12%. Deci ați luat peste... Da, peste... și am avut 6 consilieri în Consiliul Local din 2000-2004, unul dintre ei fiind și eu. Deci ați fost și consilier local 2000-2004 a fost președintele Comisiei Juridice. Eu făcând și niște cursuri post-universitare de administrație publică. Și vreau să vă dau două exemple. Atunci ați avut o echipă foarte puternică din moment ce ați rezistat și încă și astăzi, vicisitudinilor. Și încă este organizație, avem sediu și de aceea... Domnul Ghiță mai este alături de noastră? Domnul Ghiță este președinte de onoare. Foarte frumos. Este, deci continuitate, de chiar fapt. Chiar puțin mai înainte m-a sunat și... Îl salutăm pe domnul Ghiță, da, dacă și îl salut puțin mai înainte m-a sunat. De asemenea, îi salut pe toți colegii mei de la sectorul 3. I-ați cunoscut, ați fost prezent la ultimele alegeri. Mulțumesc frumos pentru invitație, da. Și sunt onorator de câte ori mă invitați. Vreau să vă dau două exemple apropo de 96-2000. În 1996, în noiembrie, când au fost câștigate alegerile, eram în sediu PNCCD-ului. Până la momentul când s-a anunțat rezultatul, eram câțiva prin sediu. După ce s-a anunțat rezultatul și eram câștigător, Ionuț Constantinescu președinte, s-a umplut sediu instantaneu. Instantaneu, inclusiv ospătar cu pahare de șampanie în mână. Nu știu de unde am venit. 96. În 2000, când s-a anunțat rezultatul alegerilor, eram tot în sediu central. Pustiu total, pustiu total. Nu am mai avea cine să meargă la televiziune să reprezinte PNC-ul. Până la urmă am fost cu Cătălin Chiriță la momentul respectiv. Chiriță, deci, la momentul respectiv, era viceprimar? Viceprimar la capitale. La capitale. Da. Deci, în perioada aia 96-2000, PNC-ul, alături de celelalte partide, respectiv PNL, PD, a condus România. Și s-a realizat ceea ce, dacă vreți, primii pași pe care România îi aștepta, românii îi așteptau. Adică îndreptarea către vest, primii pași făcuți către NATO, primii pași făcuți către integrarea europeană. Radu Vasile a fost cel care a deschis negocierile. Știi cum am văzut eu, Dorule, chestia asta? Ca un sacrificiu pe altarul euroatlantismului. Acest partid a fost sacrificat ca României să-i se deschidă porțile. Adică spui, au fost totuși lăsați... Au fost interese, sigur. Deși nu cred, sigur, că au fost lăsați în 96, nu, neapărat. Dar mobilizarea aia fantastică la mobilitarea domnului Poposu... Cu 17% nu poți să ai putere decizională să conduci o țară cu 17%. Dar poți fi pus în față ca un brand care dă foarte bine, iar în spate toți vechii să-și facă mendrele. Ei ce și-au dorit? Doar perpetuarea puterii. Era clar că România se va îndrepta spre vest. Monstrul de la est era în genunchi. Da? Vroiau să fie tot ei, dar nu puteau ei să iasă în față. Și atunci ce au făcut? Murise Coposul. Da? Pericolele cam trecuseră. Aveau destui oameni infiltrați. Hai să spunem lucrurilor pe nume. Da? Corect. Hai, prezentăm PNC-ul vestului. Ia uite, democrație în România. A câștigat PNC-ul, dar oamenii noștri eram în spate la fiecare. Este adevărat? Absolut. Absolut. Asta s-a întâmplat. Mauru și-a făcut datoria, am decapitat PNC-ul. Pa, la revedere. Poate ne vorbiți de acel pact din 2000. Da, v-am spus înainte că în 2000... Spuneți, oamenii, la Paris, adevărul. Președintele Partidului Național Liberal de la vremea respectivă, Valeriu Stoica, s-a întâlnit cu Ion Iliescu. Deci vreau să-mi notez chestia Adrian asta. Adrian Năstase, în casa celui care a... Deci Valeriu... Da, a sponsorizat afișele lui Iliescu din campania 2000 și au hotărât... Iliescu? Da. Da, a existat un Năstase personaj la Paris. Năstase? Și amicul Năstase care a... Da. Năstase? 2000? 2000, da. Înainte, în vară, s-au întâlnit și... Și mai cine? Iliescu, Valeriu Stoica, da. Năstase, da. Și cel care a sponsorizat campania electorală, îmi scapă numele, a lui Iliescu, a fost un scandal atunci, da, vis-a-vis de sigur, afișele sigur, sigur. Lui Iliescu. A fost scandal cu Is Penal. Da. Și atunci s-a discutat care va fi, cum va fi viața politică după fără 2000, PNC. Fără PNC.
Și dacă vă duceți aminte, imediat după câștigarea... Și treaba aveau cei trei cu PNţ-ul. Unul era liberal și doi erau social-democrați. Dacă vă duceți aminte, după 1900, după 2000, da? După alegerile 2000, Partidul Național Liberal a semnat un protocol cu PSD-ul, da, de susținere. Știți cum se numește? Lăsați-mă să vă spun cum se numește, de fapt, acest lucru. Se numește democrație în cadrul FSN. Așa se numește. Cât a luat PNL-ul în 2000? 8%, ceva, numai că noi am făcut CDR 2000, PNţ alături de nu știu câte partide și n-am reușit să intrăm în Parlament luând acel 7%, care de fapt, da, n-a fost suficient pentru o alianță. Da, pentru că era o alianță de 6 partide impusă, un candidat impus, Muguri Sărescu, care n-a avut nicio treabă cu PNţ-ul. Și vă spun un exemplu. La sala Palatului, plină sala, să fie prezentat candidatul CDR 2000, Muguri Sărescu, independent. A venit și ne-a spus clar, eu n-am nicio treabă cu CDR 2000, eu sunt independent. Dar CDR-ul trebuie să-l susțin. Da, cine l-a impus? Emil Constantinescu, care din punctul meu de vedere, dacă vreți, vă spun cu toată sinceritatea, este cel care a dat ultima lovitură PNţ-ului în 2000, nemai candidând. Deci spuneți că domnul președinte Emil Constantinescu, dacă ar fi candidat, cu certitudine, tot ați fi trecut pragul. PNţ-ul ar fi intrat în Parlament. Și s-ar fi intrat în Parlament. Cu certitudine, PNţ-ul era în Parlament și astăzi exista ca partid. Sigur, e o întrebare retorică. Oare cât de sincer Emil... a fost declarația președintelui Emil Constantinescu, m-am învins sistemul? Oare chiar l-am învins sistemul spune, sau oare el chiar făcea parte din sistem? Să eu spun, pot să spun, am acceptat să mă învingă sistemul. Cred că asta a fost realitatea. Sau eu știam cum a... Sau? Repet, sau? Retoric. Oare domnul Emil Constantinescu, profesorul, candidatul și președintele, susținut clar în cea mai mare parte de către și crescând lângă Corneliu Coposu și sprijinit de membrii și simpatizanții PNţ pentru a ajunge președintea României, a avut vreo obligație față de acest partid? Sau odată cu moartea seniorului? Păi vreau să vă spun că după ce a ajuns președintele României, încet, încet s-a îndepărtat de PNţ, iar prin consilierii pe care avea, Dorin Marian, Zoe Petre, Dumnezeu să o odinească în pace, și așa mai departe, a făcut mai mult rău PNţ-ului. Domnul Ion Diaconescu, care a preluat conducerea partidului după moartea seniorului, nu a avut atât de mare influență asupra președintelui Emil Constantinescu încât să impună linia. Vreau să vă dau un exemplu. Lăsată de Corneliu Coposu. După căderea guvernului Ciorbea, s-a dorit retragerea PNţ-ului de la guvernare și organizarea de alegeri anticipate. S-a votat în Comitetul Național de Conducere un for destul de larg al partidului, ieșirea de la guvernare și organizarea de alegeri anticipate. Când încă convenția stătea foarte bine în sondaje, exact, și putea să obțină un scor care să-i permită... Cu Ciorbea... Când PNţ-ul stătea foarte bine în sondaje. PNţ-ul stătea foarte bine. La insistențele președintelui Constantinescu, președintele Ion Diaconescu a mai convocat un for de conducere. Biroul Național de Conducere. Și acolo, în formă mai restrâns, s-a reușit să se anuleze prima hotărâre, care era statutară, ca PNţ-ul să rămână în continuare la guvernare și să... Acea decizie, din punct de vedere legal, pe statutul partidului la momentul respectiv, era o decizie... Nestatutară, pentru că forul larg, așa, asta este într-o democrație. Are decizie mai mare, Congresul exact, are decizie mai mare. Numai că a fost convocat acest Birou Național de Conducere și s-a schimbat această hotărâre, unde erau cei care conduceau ministere și își doreau să rămână. Ce faceți cu partidul acum? Ce speranțe dați celor care se simt orfani politic? Mai devreme, că este nevoie și astăzi de Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat. Este un partid care nu lipsește din sondaj. Este nevoie de această dimensiune morală în activitatea publică, în activitatea politică, și de aceea, repet, cei care conduc astăzi PNţ, CDU, trebuie să înțeleagă că acest partid trebuie să renască. Și trebuie să renască prin oameni care au fost, sunt
simpatizanți și sunt convins că vor fi din ce în ce mai mulți. Să știți că nu vor veni foarte mulți atâta timp când văd atitudinea obedientă a, a celui ce conduce acest partid față de regimul Dragnea. Eu sper că singurele gesturi pe care le-am văzut, care reprezintă, din păcate, Partidul Național Țărănesc în acest moment, sunt gesturi obediente față de ceea ce noi numim generic ciuma roșie. Fac o precizare, PNCC de sector 3 și am manifestat public pe pagina de Facebook și prin vocea mea că ne delimităm vis-a-vis de o astfel de atitudine, o apropiere de PSD. Domn profesor, eu sunt chirurg prin prisma meseriei, o deformație profesională, sunt analitic, pragmatic, ceva mai radical. Haideți să reînviem partidul acesta sau să reînviați cu ajutorul nostru, dar scuzați-mă, alături de ciuma roșie, generic numim ciuma roșie, e un concept, da? Nu se poate. Deci, simpatizanții PNC nu va veni nici unul singur alături de acest partid. Tehnic vorbind, de acord, ultimia... Vreau să adaug că PNCCD nu se va regăsi niciodată alături de PSD. PNCCD în ansamblul lui nu se va regăsi cu certitudine, membrii acestui partid nu pot să sunt de acord. În acest moment nu ansamblul este vizibil. Păi asta spuneam mai devreme, că actuala conducere trebuie să înțeleagă că o persoană, e nevoie conducere de altceva. E nevoie de altă viziune. Tehnic nevoie... vorbind, ultimile alegeri la care ați candidat, care au fost? Au fost alegerile parlamentare în 2012, când PNC-ul a făcut parte din ARD, adică... și am avut doi deputați, are de 2012 alături de PDL și Forța Civic. Da? Apoi au fost alegerile... Din păcate, ARD-ul la momentul respectiv, în ARD, dacă ar fi fost și Partidul Național Liberal, cu certitudine aceste alegeri ar fi fost câștigate. Dar domnul Crin Antonescu a avut grijă, în ghilimele, să facă mare alianță cu Victor Ponta, sperând într-o candidatură la președinția României. Atunci s-a bulversat electoratul de dreapta total. Păi nu mai înțeles de nimeni atunci, nimic. Cum se facă alianță electorală, care stânga, un partid de dreapta cu un partid... Doamne, un electorat de dreapta în România nu va vota niciodată nicio alianță în care există PSD. Corect. Și un electorat undeva la... Dar sigur, erau supărați pe Traian Băsescu, am înțeles. Indiferent cât de supărat ești pe X sau pe Y, niciodată un electorat de dreapta... Dar moral a fost corect ceea ce a făcut Crin Antonescu atunci. Eu nu spun Partidul Național, eu spun Crin Antonescu. El a avut o influență foarte mare. Era un lider autoritar, un lider care avea... era bine văzut de către membrii și simpatizanții acestui partid, adică stătea bine în sondaje și și-a permis această... Doru, este... alianță... este o înșiruire de compromisuri istorice ale Partidului Național Liberal cu... cu cine? Cu Partidul Comunist. Da, moral, nu este, nu este primul raportez, compromis. Dacă ne raportăm la compromis. Moralitatea pe care o aveau liderii PNC din, imediat după 90, categoric, dar pentru ei a fost un lucru normal. Pentru că ei colaborase. Și nu se întâmpla prima dată. Există o istorie, începând cu Gheorghe Tătărescu, există o istorie a compromisurilor Partidului Național Liberal. Hai să nu-i spunem trădare. A compromisurilor făcute de Partidul Național Liberal cu ceva, sigur, din punct de vedere tactic, strict, al interesului meschin, politic, al unui partid de a supraviețui, de a se dezvolta, poate a fost justificat într-un... Din punct de vedere însă al demnității, al onoarei politice, electoratul, guvernul autentic 91, de dreapta, a sancționat Partidul Național Liberal la un moment dat. Din păcate, sigur, din păcate electoratul de dreapta încă nu are un partid care să-l reprezinte pe scena politică. Și atunci, din punct de vedere tactic, electoratul conștient votează fie cu PNL-ul, fie cu USR-ul, fie cu împotriva PSD. În această conjunctură este nevoie de un partid moral creștin-democrat, adică PNCCD. Haideți să nu mai spunem că este nevoie. Haideți să reînviem partidul. Este un gol. Partidul nu trebuie să reînvie dintr-o nevoie. Pur și simplu trebuie să reînvie. Că e nevoie, că nu e nevoie, PNC-ul trebuie să reînvie. Ca să reînvie are nevoie de oameni. Ca să atragă oameni are nevoie de niște exponenți care să iasă, să vorbească de o imagine foarte clară, foarte bună și cu totul altceva de imaginea pe care o are acum. E foarte simplu. Mă scuzați dacă sunt puțin mai
cum am spus, puțin mai chirurgical, dar asta este realitatea. Și vă spun din postura unui mare simpatizant al Partidului Național Țărănesc, care se simte orfan politic. Am spus-o, nu am cu cine să vă votez. La fiecare alegere votez tactic împotriva PSD-ului, e simplu. Dar să nu mai votăm tactic, hai să ne găsim reprezentanți. Da? Uite, o să vă apropo de orfan politici. Asociația 21 decembrie nu are sediu de aproximativ 2 ani și ceva. Sigur, prin îndeletnicirile pe care le-a avut Coldea, fostul șef al SRI-ului, fost șef militar al SRI-ului în perioada Maior Coldea, a avut grijă, printre altele, să umble și pe la noi. Nu mai intru, mi-e silă, nici nu vreau să-i pronunț numele la un individ lipsit și de profesionalism și de moralitate. E bine că SRI-ul începe să lepede de metegnele din perioada lui Coldea Maior și chiar și de unii oameni pe care el împreună cu nevastă sa cădea, era la doamna era la psiholog, era medic psiholog și toate avizele se dădeau de către doamna Coldea, mai ales la avansările în grad și funcție la SRI. În fine, nu cunosc structura, n-am avut de-a face nici cu ei, nici cu alții, nici înainte, nici după și nici acum. Chiar dacă unii încearcă să mai bâzie, băi, mărie, securi, s-o obișnuit, dacă îmi dați gradul de general, îmi dați salariile din ultimii 30 de ani și mă treceți la pensie cu vechime, în regulă accept orice. Dar mi-au ce cartea de muncă completată și salariile puneți pe masă aici la Naș. Până atunci, gura mică, băieți, că nu mă aveți cu nimic la mea. Nu spun din lipsă de modestie, vă spun așa, silă, băi. Puteți să vă răciți gura cât vreți. Faptele dovedesc. Asociația 21 decembrie a dus la soluționarea parțială, deocamdată, a celor două dosare de istorie. Fără Asociația 21 decembrie, aceste fapte erau prescrise de mult, erau uitate, iar aceste dosare nu existau. Cine scapi în aceste dosare? Ion Iliescu, Petre Roman, Virgil Măgureanu, Gelu Voican, Voiculescu, o serie de generali și care încă mai trăiesc, încă răspund la apel. Criminali în decembrie 89 și iunie 90, o spun fără nicio rezervă, pentru că sunt inculpați pentru crime împotriva umanității. Este cea mai gravă faptă din codul de procedură. Fapte care nu se prescriu, prieteni. Trăiți, duceți-o mult și bine, dar acolo unde meritați pentru faptele voastre. Vreau să vă întreb următorul lucru. Credeți că, sau mai exact să vă spun următorul lucru. Domnul doctor spunea mai devreme că suntem orfani pentru că nu avem un partid. Aud de foarte multe ori în asociație păi doru, ce mai faci mă cu pensiul? Deci vă dau cuvântul meu de onoare, aproape în ședință de Consiliu, să n-aud aceste vorbe. Vă dau un exemplu. Neavând sediu, mai zilele trecute, conform legii 341, s-au atribuit acele bilete de CFR și cartelă de metrou pentru revoluționari. Păi unde să ne întâlnim? Hai să ne întâlnim la PNC. Toată lumea fericită. Nimeni nu întreabă. Oriunde le-aș da întâlnire în București, sigur, cu excepția fostului sediu, unde practic ne-am desfășurat activitatea vreo 27 de ani, da? Deci neîntrerupt. Și de unde am plecat fără datorii, fără obligații financiare de plată, le-am achitat toate. Nu avem niciun fel de față de alte asociații care au avut și au mari, încă mai au unii dintre ei, sunt și astăzi inculpați. Asociația 21 decembrie nu are nicio datorie. Aș putea să spun că mai am, cred că, vreo două amenzi pe la ANAF de plată, am plătit vreo 4-5 săptămâna trecută, mai am vreo două de plată, nici nu mai știu dacă sunt personale, sau adică Teodor Mărie sau asociația a fost amendată de ordinul a câtorva sute, deci nu mult, așa că stați liniștit, când ne trimiteți chitanța, le plătim imediat. Am plătit sute de amenzi în acești ani. Am fost și au fost chinuiți colegii mei cum ca nimeni alții, pentru că a fost singura asociație care a ținut-o anti-PSD și anti-Iliescu timp de 29 de ani, iacă mergem spre 30. Dar apropo de această lipsă de tată și de mamă a unora dintre noi, și uite, vine un om care
E medic, da? Un om care profesional s-a realizat și spune, băi, sunt orfan, n-am unde să mă înscriu, nu simt nevoia să mă duc în alt partid, nici nou, nici vechi, decât acolo unde cred că mi este locul și acolo unde mă trage dragostea de pământ, dragostea de oamenii care cu adevărat s-au sacrificat pentru această țară. PNCCD. Oare de ce? Doru, ești conștient? Am fost amândoi în Piața Victoriei. Între sute de mii. Am fost cam prin toate piețele. Ești conștient că în jumătate din ei erau cel puțin simpatizați PNZ? Mai ales din grupa noastră de vârstă. Apare cu toții. Mai ales din grupa noastră de vârstă. Hai să fim serioși. Și? Unde e partidul? La ce face 3, partidul? La sectorul 3, organizația noastră, puteți veni oricând. Noi nu punem o preliște nimănui. Nu e vorba de organizație, nu e vorba de sector, clar, e vorba de Țara Românească și de Partidul Național Țărănesc. Am exprimat clar punctul meu de vedere că în momentul de față, actuala conducere a partidului trebuie să înțeleagă că e momentul să dea o parte și să vină alți oameni care să reprezinte interesele și să regăsească acele sute de mii de oameni pe care spuneți că le-ați văzut în piață și sunt în România care simpatizează cu acest partid. Deci este nevoie ca PNTS-ul, anul acesta fiind alegeri europarlamentare și prezidențiale, să facă parte... Să ai bun cuvânt. Și să-și pună punctul de vedere serios în ceea ce privește viața politică. Pățesc nu găsim o Ioana Darc în acest partid? Care să ia standardul? Pățesc de multe ori în provincie. Eu cred că vom găsi. Pățesc de multe ori în provincie oameni la Timișoara, la Iași, la Baia Mare, mă întreabă ce... Domnul Riș, dar dumneavoastră sunteți la pensie? Dar n-am zis niciodată, nu sunt. N-am fost. Îmi reproșesc, ca și Alin, îmi reproșesc același lucru. A fost greșeala noastră în 1990. Trebuia să mergem acolo, să ne înscriem toți, să fim alături de Corneliu Coposu. Știi de ce? Pentru că n-ar mai fi avut loc toți securiștii din spate și toți infiltrați, dacă intram noi. Asta a fost marea problemă. Din păcate se infiltrase înainte ca să mergem noi să ne înscriem. Sigur că au fost infiltrați înainte. Iar noi nu am fost. A mai existat ceva și trebuie să o spunem pentru istorie. N-a existat nici un bine ați venit, așa spus, din suflet. Că de asta am avut și noi o reținere. S-au temut puțin să nu venim prea mulți, prea odată. Păi, a existat. Am participat la niște discuții. Da, adevărat. Dar, din păcate... Mă rog, e istorie. Au luat în brațe și ei, la un moment dat, unii lideri, așa cum spun eu, două balcoane false cu doi lideri falși. Exact. N-au înțeles. Noi eram prea mici pentru mărimile lor. Respectul de care mă bucur astăzi din partea surorilor domnului Corneliu Coposu, eu sunt onorat, le mulțumesc din suflet, le mulțumesc pentru dragostea pe care mi-o arată de câte ori vorbim la telefon sau ne vizităm, sau le vizitez mai exact, dar la momentul respectiv eram prea tineri, prea, poate prea zăpăciți, prea exaltați, noi eram cam apucați. Sigur. Jos comunismul, jos Iliescu, cine a tras în noi după 22, categoric. Adică noi eram conștienți categoric. De niște lucruri. Categoric. Vreau, dacă toți membrii PNTS-ului din 90 erau conștienți. Vroiam chiar mai mult decât vrea PNTS-ul atunci. Vroiam chiar mai mult, chiar mai mult decât vrea. Și atunci sigur că s-au speriat. Probabil că în înțelepciunea domniei sale Corneliu Coposu, dându-se seama de forța noastră și de forța lor, de forța lui și a PNTS-ului și forța partidului stat, a înțeles mai bine decât noi. Noi eram dispuși la orice oră din zi și noapte, pe garduri, pe ei și pe mama lor, pe tancuri, dacă se putea, indiferent, să-i vedem de jos. N-am reușit. Am reușit doar acum, după atâția ani de zile, să întoarcem, să schimbăm acazul și direcția pe care ne-o croise ei. Băi, voi, huliganii și golanii, că prima dată am fost huligani, ba, am fost chiar teroriști făcuți de Ceaușescu. Multă lume nu știe, primul care a folosit termenul terorist în 89 a fost Ceaușescu pentru huligan. Prietenii și colegii noștri de la Timișoara. După care ne-au făcut huligani pe cei din 21 decembrie și la 6 luni eram golanii lui Ion Iliescu. Ce la 6? La 4 luni și jumătate eram golanii lui Ion Iliescu. Adică o direcție, direcția noastră era aceeași pe care o avusese săracii tineri și bătrâni ai PNTS-ului. Nu trebuie uitați studenții
și greva studențească din Piața Regală din 10 mai, din 10 noiembrie 1946. Da, mă rog. Dar aș vrea să vă spun că foarte mulți membri PNSCD noastră era mare. Deau, așa cum spuneți. Și noi vroiam să cadă toată lumea care aparținea trecutului. Și noi eram undeva spre limite ca și manifestare. Da, știi, zici noi. Numai zici că, și noi, că toți eram la alaltă până la urmă. Da, dar eram foarte mulți atunci, aduc aminte, membri. Numai că la un moment dat, în 96, când am apropiat de alegerile generale, după alegeri locale și alegeri generale... Dacă avem un telefon, dragi colegi, nu ezitați, vă rog frumos să... A venit un val de înscrieri de nu mai puteai face față. Și vă dau exemplu la sectorul, după alegerile locale din 96 până în toamnă, a venit un val de înscrieri. Când nu puteai face victorii, față. Dar oare era la sectorul 3. Înscrierea la Ciolan sau pur și simplu... Mulți dintre ei depuneau cererea și în același timp de înscriere CV-ul și dorința unde se vrea să meargă. Noi care eram din 92... Ce făcea? Scria acolo ministru, consilier, director la... Că e specialist pe domeniul respectiv și își dorește acolo. Ceea ce noi care făcusem campanie și așa mai departe, eu nu m-am gândit niciodată. De exemplu, în 96, când am câștigat alegerile, am zis, eu sunt profesor, mă duc la școală, mi-a făcut treaba... N-ați luat nicio funcție în 96. Am stat până în 97, eram un exemplu care pare amuzant, dar real. Eram în birou de conducere la sectorul 3 în 96, eram 11 oameni. Domnul Ghiță era președinte, un secretar general și 7-8 membri în conducere. S-au înscris, v-am spus, foarte mulți și au ajuns directori pe la guvern, pe la instituții în astea și eu ca vicepreședinte, membru în birou, nu mai mă respecta nimeni. Nu mai mă saluta nimeni. Adică nu mai aveam nicio autoritate, chiar dacă eram într-o funcție. Dacă nu aveai funcție... Înscris din 93, da, făcând campanie, ajungând în primul 3 la conducere, la nivelul de conducere de sector. În primul 11 eram. Și erau 4.000 de membri. Așa. Da? Și vin oameni noi care să scrie. Exact, da. Și de-ai prea pe acești oameni și duce funcție. Ce-ți spune chestia asta? Păi știm, nu... Garda veche autentică a PNTS-ului n-a avut timpul biologic necesar să-și colească o nouă statutul generație. Partidul... Nici puterea de a prelua aceste funcții. De a prelua și... Statutul partidului... Ei prea tineri, nepregătiți? Sigur. Spune așa că nu pot fi membrii PNTS-ului, doar cei care au fost informatori, torționari și așa mai departe. Corect. Păi cine știe atunci cine cum a fost și s-a dovedit după... Da, da. Și s-a dovedit după aceea că foarte mulți au făcut parte din structuri, după că în 2000 au fost primii care au plecat și în Parlamentul 2001-2004 foști deputați țărăniști, 32 s-au regăsit în viitorul Parlament pe la alte partide. Oare mai sunt și astăzi? Eu, păi, doamna Norica Nicolae a fost PNTS. Pe la sectorul 1, PNL-ul are foarte mulți foști membri PNTS. Da, s-au mai curățat. Odată cu plecarea lui Chiliman, s-a mai curățat sectorul. A venit altă garnitură. Altă garnitură. Și am ajuns la putere, că vreau să vă spun. Aveam în sectorul 3 membri, 300 de profesori. Vă spun, aveam 3-4... Deci în sectorul 3 erau 300 de profesori înscriși la PNTS-CD. Da, erau 3-4.000 de membri în sectorul 3. Reali? Real. Deci nu erau cei 15.000 de specialiști pe care i-a invocat domnul președinte Constantin. Eu, fiind și profesor, fiind și membru în birou, mă ocupam de acest departament. În perioada 96-2000, un singur director de școală am reușit să schimbăm. Atât. În rest, n-am putut. Și vă spun că eram fiecare zi la sectorul. Legislația nu permitea? Oamenii care conduceau inspectoratul general nu erau de acord. Rămăsese cei numiți de Băcăroiul 92-96. Exact. Până am schimbat niște oameni la Ministerul Educației, la mers la domnul Virgil Petrescu, toată conducerea, am făcut meeting acolo. Virgil Petrescu fiind la momentul respectiv ministrul învățământului. Da. Deci aveți miniștri și ministrul nu putea să treacă de garda veche din... Dorule, ce ți-am spus? Structurile au luat 70%. A guvernat, dar n-a avut putere. Asta a fost realitatea. A guvernat, PNTS-ul a guvernat, dar nu a fost avut și nevoie putere. să facă alianțe cu Petre Roman. Cu 17% nu poți guverna o țară.
Cu 17% nu poți guverna. Adică cealaltă jumătate a PSD-ului, a PSN-ului. Da, sectorul 3 a avut un noroc, organizația sectorului 3, domnul Ghiță, jucând președintele organizației, a ajuns după aceea secretar de stat, la protocol de stat și apoi la rezervele statului și a luat foarte mulți membri, s-au angajat în funcții de conducere, pe baza concursului care... Rezervele statului, mai avem rezerve când a preluat... Da, eu unul... La Banca Națională era vreo jumătate de miliard. Eu fiind unul dintre cei care... De dolari. Mâncase tot. Am fost într-un post de conducere la rezervele statului, vreo 2 ani jumătate. Am condus o parte din rezervele statului. Mai aveam când am plecat, sper să mai avem și acum, pentru că altfel România avem, ar fi în aer. Au început să dea cu nasul pe acolo. Au început încă de atunci. Pentru dar trebuie spus că când ați preluat guvernarea în Banca Națională, Banca Națională avea rezervă de aproximativ jumătate de miliard de dolari. 300 de milioane era. 300, deci da. Nici măcar jumătate de miliard. Cât aveam acum? 37? Acum cred că... 37. Da, 36, 37. Da, am spus că m-ați pierdut rezerva de aur. L-ați pierdut unul. Da, da, în jur de 35 de miliarde, miliarde, dar când am plecat, s-au rămas câteva miliarde a rezervat de stat. Când ați plecat? La Banca Națională, da. Dar când ați venit, ați găsit misteria exact, goală. Da, plus că cursul era blocat, dacă vă aminte, peste noapte a trebuit să sară de la 3 la 6 mii. Minele au trebuit închise pentru că era nevoie. Societăți neprofitabile care... Nu mai aveai cu ce să le susții. Așa. Aveam relația cu Banca Mondială, care spunea foarte clar, ca să primim niște bani, trebuie să fiți eficienți și a trebuit închise aceste mine, aceste societăți, producând aceste, eu știu, închideri de societăți, nemulțumire. Nemulțumirea la adresa partidului. Păi, deci sacrificiul de care trebuie explicat oamenilor. Ați închis o întreprindere, n-are importanță da. Care, pentru faptul că nu mai exista rezervă. Păi, acea întreprindere da? Trebuia să iei profesor, bani în promul, iar Banca Mondială nu era dispusă să dea... Era condițiile care și astăzi... O gaură neagră banii. Dorule, domn profesor, pragmatic, oamenii care ne privesc acum nu interesează nici sectorul 3. Nici Banca Mondială, nici rezerva statului. Interesează ce faceți. Te referi la oamenii orfani. Interesează o viziune. Fără o viziune, fără oameni care să prezinte această viziune, PNţ-ul va dispare. Încă n-a dispărut, dar va dispare. Ascultați-mă. Sunt de acord și asumați-vă gesturi politice curajoase, asumați-vă o viziune, ieșiți cu ea, luptați-vă și veți vedea că simpatizații vor veni, ei vor să vadă asta. Vă spun din postura unui simpatizant sincer, am refuzat să intru în Partidul Comunist, da? Era anul 2 de facultate, am refuzat să intru în alte partide, am fost membru pentru scurt timp într-un organizație la solicitarea unui prieten, unui camarad, să zic, de luptă, nu dau nume, nu contează, am fost o lună, două, trei, după care m-am retras, pentru că viziunile noastre erau diferite, da? Dar aștept Partidul Național Țărănesc să iasă cu o viziune. Și eu nu vreau să-i spun Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat, eu vreau să-i spun Partidul Național Țărănesc, eu așa știu din cartea de istorie. Acel Partid Național Țărănesc, conjuncturile au impus și Creștin Democrat. Da? Nu e necesar. El e și creștin și democrat. E un pleonasm. Partidul Național Țărănesc Creștin și Democrat este un pleonasm, să știi. Eu spune doar Partidul Național Țărănesc. Da? Și nu-i trebuie nici român, că el e român, clar. Da? Ieșiți cu o viziune. Prezența mea da? Aici... Căutați oameni capabili, iar simpatizanții este voți și un veni, semnal de alarmă, veți găsi viitorul ei. La, pentru ceea ce înseamnă astăzi PNţ, ca și colegii mei din țară să înțeleagă că este nevoie ca anul ăsta, partidul trebuie să devină activ în viața politică. Și asta nu se poate face decât printr-o altă conducere, prin alți oameni, care să îi reprezinte pe cei mulți nemulțumiți din România de astăzi, care nu se regăsesc nici în PNL, nici în USR, nici în alte partide care au apărut de curând. Nu, se regăsesc, așa, dar mai forțat, dar... mai din lipsă de PNţ. Se regăsesc. Și totuși unii votează. Ne uităm la sondaje, deci... și vedem că PNţ, CD, nu lipsește din sondaje având între 1, 1,2, 1,5, 0,9. Fără să fie activ de loc. Fără prea mare activitate. Nu, contraactivitatea spune. Da? Contraactivitate. Da. Singurele lucruri vizibile sunt contraactivitate la ceea ce înseamnă istoria Partidului Național Țărănesc.
Da? Deci actuala conducere. Eu sunt cunosc actuala conducere în totalitatea ei, pentru că cunosc un om deosebit acolo, este prim vicepreședinte și care are cu tot o altă viziune de actualului președinte. Cu această ocazie și pe această cale îi spun și numele, Nicușor Todoran, îi urez multă sănătate, trece prin momente mai dificile, da? Eu sunt convins că și președintele partidului, împreună cu cei care conduc, vor înțelege că anul ăsta este un moment important. Dacă partidul nu va candida, va dispărea. Și cred că nimeni nu vrea să aibă pe conștiință moartea acestui partid de peste... Apropo, v-am mai întrebat și nu știu dacă mi-ați răspuns. Legat de... Este nevoie, absolut obligatoriu ca să nu ratezi două alegeri. Conform legii partidelor coalizionale, dacă nu participi la două rânduri de alegeri naționale, corect. Da, partidul poate fi dizolvat. Deci PNTS-ul, PNTS-CD, are ratat un tur exact până acum de alegeri naționale? Un singur tur. Adică cel din 2012, 2016 nu s-au candidat. Deci 2012 a candidat în alianță, da, e regulă. Da. 2016 s-a tot în alianță cu Alianța Noastră România. Nu s-a candidat, PNTS-ul n-a candidat, a susținut Alianța. Alianța Noastră, da. Deci n-a candidat, n-a fost pe listă PNTS, da. Alianța. Nu a candidat, da. Da. Membrii ei s-au dus. Iar anul acesta este al doilea rând de alegeri naționale și legea este interpretabilă și poate oricine să ceară. Sper să nu se întâmple asta, dar noi nu, dar trebuie să ne bazăm pe chestia noi asta. Noi nu trebuie să ajungem acolo, asta vreau să spun. Nu trebuie să ajungem, iar partidul... Când spun noi, mă implic și eu, dumneavoastră nu trebuie, da, să ajungeți. Partidul trebuie să candideze. Și ca să candideze are nevoie de oameni noi. Aceste alegeri europarlamentare sunt considerate alegeri naționale? Poate fi interpretate și așa. Cu certitudine... E listă națională, poate fi interpretate și așa. Sunt alegeri naționale pentru Parlamentul European. European, corect. Da. Poate fi de aceea fac acest apel la colegii mei să găsim soluția împreună ca partidul. Soluția înseamnă o viziune nouă și oameni noi. Asta este soluția și vă spun candideze eu. Și sunt convins că dacă va candida, va veni și cu soluții. Nu, soluția trebuie înainte de a candida. Nu puteți candida fără o viziune, fără să expune ceva, fără să oferi. Bun, domnul profesor, dacă vom candida, înseamnă că avem deja pregătit o soluție. Okay, să înșinge disput aici în studio. Nu vrem să ajungem la retrogradare. De acord. Înțeles, de Partidul acord. Național să rănesc să bată la retrogradare. Faptul că nu puteți avea acest partid de 26 de ani, cred că dovedește dorința loialitate, mea. Categoric, da, categoric. Dorința mea, este unul dintre motivele pentru care v-am invitat și v-am spus să dorce în doială. Eu vreau să vă sugerez mai mult. Nu asta este și dorința deci, mea și nu a mea. Loialitatea este un lucru absolut lăudabil, dar trebuie să aveți și curaj. Și să schimbați ceva. Nu lipsește și, ce și domnul Mărieș. Ce așteptați? Știe foarte bine acest lucru. Nu aveți ce pierde. Mai jos de atât nu se poate ajunge. Partidul prin poziția și nu mă feresc să o spun, pentru că sunt un simpatizant. De acord. De acord. Și am votat de multe ori pentru PNTS și am dreptul să-mi spun opinia. Corect. Actuala conducere reprezentată de președintele partidului este incompatibilă cu tot ce înseamnă istoria Partidului Național Sărănesc și reprezintă o pată pe prezent și o piedică pentru viitor. E foarte simplu. Asta e părerea mea. N-am discutat da, nimic este înainte. Sigur, e democrație. Fiecare își exprimă părerea. Le-am spus colegilor mei și repet, sigur. Dacă există telefoane, dacă există reacții, să introducă în direct. N-avem niciun fel de... Au fost momente... Opreniști la această emisiune. Au fost momente când președintele partidului, trebuie să spunem și asta, a fost de acord să facă ceea ce partidul trebuia să facă. Adică s-a așezat alături de partidele de dreapta, alături de PDL, de ce însemna, eu știu, dacă vreți, spiritul dreptei, la un moment dat, radical... Ultimele lui poziționare au fost dat, alături radical, de trupele speciale ale jandarmeriei și de cămășitare. Câte filiale aveți? În jur de 23 de filiale. Deci cam jumătate din teritoriul țării, mai da. Are încă pe da. Jumătate din teritoriul țării... Da, 23 de organizații funcționabile, sedii, oameni, membri.
care așteaptă un impuls. Tot respectul meu pentru cei care au rezistat atâția ani de zile fără să ocupe funcții. Mai avem, parcă mai există totuși consilieri. Sunt consilieri locali. Da, unde? În Sălaj? Sălaj, Caraș, sunt câteva sute de consilieri locali. Câteva sute de consilieri locali? Da. Avem și câțiva consilieri județeni la Maramureș și avem chiar un vicepreședinte de Consiliu Județean. La Maramureș, da, vicepreședintele Consiliului Județean este PNCCD. Da. O întrebare, v-ați gândit totuși la o rebranduire, nu din punct de vedere al denumirii, ci al ideologiei? Pentru că vrând nevrând trebuie să recunoaștem că societatea românească e într-o continuă schimbare, s-a schimbat foarte mult. Vrând nevrând trebuie să recunoaștem că baza, acolo unde Partidul Național Țărănesc își avea baza, nu mai există de fapt. Toată acea țărănime autentică, românească, cât a mai rămas din ea? Foarte puțin. Nu cumva trebuie să vă orientați spre noile structuri ale societății printr-o modernizare a partidului, dacă vreți să aveți succes? Da. Trebuie să ne uităm, România arată altfel astăzi, față de cum arăta în 90, da, față corect. De cum arăta în 60, în 44, în 30, în 1918. Nu cumva trebuie să vă adaptați societății românești ca să aveți succes? Nu cumva problema doctrinară din 1990, în sensul că Partidul Țărănesc, Național Țărănesc, în perioada interbelică, era un partid de centru puțin spre stânga. Da? Știm, asta foarte bine. Da. În perioada interbelică. Da. După Revoluție, nu cumva a fost o greșeală tactică, de tactică politică, poziționarea pe centru dreapta. Sigur, perfect justificabilă, moral. Nu era altă soluție. Perfect justificabilă. Decât nu asta. Cumva ați lăsat FSN-ului zona aia, ați lăsat-o în brațele FSN-ului. Nu cumva, dacă vă ocupați mai mult de spectrul la FSN-ul, n-ar fi jucat și dansat singur pe masă atâția ani? Bun, aici ne referim la țărănime, aici ne referim strict. Nu, ne referim la zona electoratului de stânga. Da, care a fost. Nu vreau să numesc electoratul manipulabil, spălat pe gai, etc. Nu, electoratul de stânga. Nu cumva, din punct de vedere moral, atitudinea a fost perfect justificată, susținută de mine, de Doru și așa mai departe. Vorbim acum însă ceva mai tehnic. Nu cumva a fost o greșeală de strategie? Nu cumva acea greșeală de strategie trebuie să ținem cont de ea acum pentru elaborarea, nu de mine, de dumneavoastră, eu sunt doar simpatizant a unei strategii pe termen scurt și mediu care să facă acest partid să-și regăsească o bază. De acord social, că trebuie regândită. Pentru că fără o bază socială nu puteți avea succes. Oamenii trebuie să se regăsească în dumneavoastră. Păi, care e structura societății românești acum vis-a-vis de 90? E modificată. De acord. Nu trebuie să ne raportăm la ea. De acord, pentru că și noi trăim în această perioadă și poate noi avem și dumneavoastră. Suntem conectați la realitatea românească, bineînțeles că gândim personal și numai. Sunt așa de mulți oameni care trăiesc în mijlocul oamenilor, și mă refer la membrii PNT, care văd ceea ce se întâmplă și simt de ceea ce are nevoie societatea românească. Dincolo de categoriile sociale unde ar trebui să ne îndreptăm și cărora să le cerem votul să-i reprezentăm, indiferent de categoria socială, indiferent de programul care vii, consider că această dimensiune morală trebuie să existe și asta numai PNT-ul poate să dea prin oamenii pe care are. De asemenea, țărănimea, într-adevăr, este o categorie socială care a fost o bătaie de joc din partea FSN-ului, Ion Iliescu și ceea ce se întâmplă astăzi prin PSD. Adică FSN-ul și-a bătut joc cam de toată țara. Nu mai există țărănime în România decât foarte, foarte puțin din punct de vedere al celui care îl știm țăran român autentic. S-a făcut acele societăți, asociații și oamenii stau acasă și așteaptă să le vină. Nu contează. Trebuie să vă raportați deci, la structura socială. Este o bază socială care a aparținut PNT-ului în perioada interbelică și mai bine acum. Ca PNT-ul nu a reprezentat nimeni. Ea nu mai există acum. Ce faceți? Trebuie să... Către cine vă orientați? Unde de asemenea, tineretul care... Să nu mai vorbim în teme. Tineretul, țărănime, nu mai există. Tineret și țărănime. Și bătrânetul, și tineretul, și noi care suntem acolo, Baci, da. Haideți să vorbim tehnic, concret. Cum îmi place dialogul, nici nu intervin. Structură socială. Vă spun, știți cum e? Știți cum suntem noi acum? Cum e Dinamo și suporterul Dinamo. Nu știu dacă întâmplător suntem așa, dar cam așa suntem. Dom'le, avem galerie, dar n-avem echipă. Cam așa e și PNT-ul. Aduceți aminte la anii 90.
PNţ-ul avea foarte multe personalități, dar a considerat că este nevoie pentru România de oameni mai meritoși. Deci principiul meritocrației a existat de la ființarea acestui partid. Care înființare? Acest principiu trebuie să existe și astăzi. Și oamenii competenți. Dacă v-aș da eu niște nume de prin partidul ăla, prin poziții, chiar în anii 96-2000, n-am mai vorbit de meritocrație. Ați auzit eu ce să spun? Știu, înscrierea partidului. Asta vreau să spun. După ce s-a câștigat alegerile, toată lumea mi s-a scris. Ce se întâmplă? Un partid fără activiști de partid nu prea poate funcționa și exista. Din nefericire, acest FSN a preluat toată structura activiștilor de partid creați în comunism. Alții cam greu de găsit. Dacă și preluai era bine de a infiltra alții, și partidele istorice. Da, alții sunt cam greu de găsit. Societatea românească, noile generații, nu prea văd eu făcând activist de partid. Și atunci nu cumva trebuie să vă modernizați, trebuie să vă duceți cu un pas înainte. Nu cumva ați rămas puțin, îmi pare rău să o spun, dar puțin așa anchilozați niște structuri ale trecutului care au fost onorabile, care au fost extraordinare, au fost eroi, dar haideți să le modificăm, că altfel nu puteți avea succes. Uitați partidele noi, vreți să vă spun? Veți vedea, USR-ul va avea succes. Pentru că se raportează la niște modificări sociale, da, care deja au dat altă coloratură societății românești. Și veți vedea că vor avea o bază și vor avea succes. PNţ-ul, unde își va găsi această bază? Mă simt eu spun acum, Dorule, eu spun acum. Deci dacă nu apare PNţ-ul, eu cu cine votez, Dorule? Cu cine votez? USR, PMP sau PNL? Nu știu. Hai spune. Nu, chiar nu pot să spun. În momentul ăsta chiar sunt și orfan. Te provoc. Da, nu sunt chiar orfan, eu. Păi știi că sunt orfani. Nu ne ducem la aia care ne aruncă. Vreau să, numai jumate de minut, dragii mei, nu mă mai sunați pe mine, că nu puteți intra în legătură direct. Ce facem? Punem telefonul la valie. Colegii mei sunt la tehnic acolo și dacă sună telefoanele și avem posibilitatea să intrați în direct, n-am niciun fel de problemă, i-am rugat. Cred că e a treia oră sau a patra oră când spun, dacă sunt telefoane, intrăm în direct. Deci vă rog, colegi, dacă există telefoane, oameni care sună, pentru că mă sună pe mine, în loc să sună la televiziune, mă sună pe mine. Tehnic nu se poate vorbi. Scuze. Vreau să vin cu un exemplu pe care îl știu foarte bine. Organizația din care fac parte și pe care o conduc, acolo se regăsesc tineri, studenți, profesori, oameni în vârstă. Este o, dacă vreți, o organizație care s-a adaptat la realitățile românești. Și prin oamenii care avem, noi suntem, dacă vreți, conectați la tot ce se întâmplă în sector. Și vorbesc de organizația pentru... Nu mai puțin. Propuneți-vă țeluri mari. Păi stați puțin. Propuneți-vă țeluri în cazul mari. În cazul nostru acum, eu pot să mă refer... Să subzistați. Mă refer să aveți curajul, la ceea ce conduc. A spus puțin mai devreme că e nevoie. Bun, ca... Odată cât un capitan de oaste, da, atunci când comandantul Polorazna și asuma. Da? Și ducea oastea la victorie. Este... Nu mă refer la dumneavoastră, este o chestie generală, nu numai pentru dumneavoastră, pentru orice om valoros care există în PNţ acum. Și cu siguranță că sunt. Sunt, cu siguranță sunt. Și știți care este garanția că sunt? Pentru că în acest moment, așa cum arată PNţ-ul, nu poate să ofere nimic din ceea ce oferă, știți, în acest maras politic pe care îl trăim. Nu poate oferi ce oferă alte partide. Iar cei care au rămas în PNţ, cu siguranță că au o anumită calitate. Da? Cu certitudine au rămas pentru valorile pe care le-a avut și le are acest partid și care nu, dacă vreți, nu se regăsesc în ceea ce astăzi conduce. Păi nu cumva conducerea să folosește partidul de acest brand? Așa, o întrebare directă. Da. Nu cumva dă bine când mă duc eu să un proces? Da. Uite, domnule, dar în același timp eu poate meschin ce spun. Dă bine. Dar cumva nu cumva e o realitate. Îți face bine, dar trebuie să-ți și asumi consecințele acestui statut. Pentru că dacă nu faci nimic și distrugi, ai pe conștiință și nu cred că cineva își dorește, inclusiv președintele partidului, nu cred că își dorește aici ca să aibă conștiință distrugerea acestui partid. Și nu și cred. Atunci cum s-a alăturat forțelor de represiune din 10 august, cel puțin sufletește, și cum s-a alăturat mitingului cămășilor albe? Nu reprezintă... Mai vorbim de conștiință?
Am vorbit de conștiință? Eu sper să existe totuși o anumită conștiință. Din poziția dumneavoastră vă înțeleg delicatețea. Din poziția mea îmi permit să fiu nedelicat, ferm, direct și concret. Acest președinte va duce Partidul Național Țărănesc la cheiere. Da? Eu vă spun direct și dacă vrei, Dorule, ne întâlnim aici. Da? Dacă nu schimbați acest partid este opinia unui simpatizant sincer. Și știi prea bine că oamenii din tribună de obicei au dreptate. Să exprime au dreptate. Părerile sincer aici. Poziția mea e comodă. Fără niciun fel de restricție. Nu sunt în interiorul. Încă o dată fac apel la colegii mei. Dacă există telefoane, dacă cineva vrea să intervină, vă rog, dați-mi legătura. Pe de altă parte, ca un simpatizant sincer, ca un om care a venerat valorile și istoria acestui partid, pentru mine au fost niște repere. Pentru viața mea, acești oameni au fost niște repere. Ei ne-au dat... Nu pot sta, chiar dacă sunt un om realizat, chiar dacă am ajuns la o anumită vârstă, nu pot sta și asista așa, impasibil, da? La dezastrul acestui partid. Bun. Cred că ar fi suficient dacă copiii și nepoții foștilor deținuți politici cu sutele de mii în închisorile comuniste, morți prin lagărele comuniste, pe la Canal, pe la Suf, prin Delta, pe la Gherla, pe la Sighet, pe la Pitești. Și dacă începem să le numărăm, nu terminăm nici la 12 noaptea. Intelectualii cunoscători de istorie, interesați de istorie și doritori de istorie în sensul de a face istoria prin adevăr acestui neam și nu în ultimul rând și nu de neglijat, multele procente din locuitorii actuali ai României și oamenii plecați la muncă în străinătate români nu își abandonează nici credința, nici nu renunță la cetățenie. Procente nu neglijabile, spun. N-aș vrea să mă pronunț, că sunt 20, că sunt 30. Sigur, emoția a fost foarte mare la plecarea majestății sale, regele Mihai, dintre noi. Ați văzut gări pline, ați văzut București în stradă, ați văzut o cale a victoriei plină, ați văzut lacrimi, ați văzut toate televiziunile transmițând, pentru că nu aveau altcum. Toată lumea vrea să vadă cum sau să fie alături, măcar prin faptul că priveau la televizor, alături de majestatea sa la plecarea dintre noi. Și ar fi suficient pentru că acest partid cu istorie grea, cu istorie fabuloasă, grea, a oamenilor care au făcut posibil ca acest partid, să mai vorbim astăzi de acest partid, cu sute de mii de ani de pușcărie. Toată suferința și cu toată, nu știu cum să o numesc, această nenorocire pe care ne-a dus-o acest regim criminal și ilegitim. Auzeam mai devreme că n-ar fi legal în România tot ce s-a întâmplat de nu știu câți ani încoace. Sentințe judecătorești care Dumnezeu știe de la ce dată sunt legale. Zic unii. Tot ce s-a întâmplat și s-a înfăptuit din punct de vedere al retrocedărilor, zic alții. Tot ce au actele întocmite de notari din 90 și până acum, zic alții, este o nebunie, este o... Din punct de vedere juridic, dacă cineva ar încerca să dezlege tot ce au făcut cei care au preluat puterea după 22 decembrie și până acum, eu le-a sugerat să nu se oprească la 22 decembrie. Să meargă la 6 martie 1945 și, în opinia mea,
tot ce s-a întâmplat în România din 1945 și până azi este ilegal și criminal. Asta este părerea mea. Sigur, este greu să întoarcem soarta unor decizii judecătorești, unor hotărâri de guvern, unor decizii ale structurilor naționale. Dar sigur, unii ar putea spune, Doru, dar și intrarea în NATO și intrarea în Uniunea Europeană este ilegitimă? Nu. Nu. Sunt pentru acte reparatorii. Sunt acte reparatorii. Sunt practic, așa cum spune domnul doctor, sunt puțin acte, târziu, dar sunt acte puțin reparatorii. Târziu, da, puțin foarte târziu, da. Unii vreau să ne ducă sau să ne mențină în comunitatea statelor independente. Muribunda Uniune Sovietică, în comunitatea statelor independente, în tratatul de la Varșovia și așa mai departe. Mai sunt acolo unde am fost 45 de ani cu forța. Mai sunt unii care proslăvesc Eurasia, chiar printre noi pe aici. Păi, tot ai lor o proslăvesc. Normal. Sunt arte reparatorii vis-a-vis de intrarea în Uniunea Europeană, intrarea în NATO și aceste două, practic două umbrele care le avem și care ne asigură astăzi o minimă stabilitate la tulpina căruia cineva taie și dă cu toporul, cred că a bărgat și drujba. Și mă refer la conducerea actuală a PSD-ului. Probabil că nu o să reușească, probabil că 10 august de anul trecut nu o să se mai repete, sper să nu se mai repete și credința mea că nu se va repeta este că procurorii trebuie să finalizeze aceste dosare, trebuie să trimită în judecată și să nu mai aștepte să vadă câștigă Dragnea sau câștigă nu știu care. Procurorii independenți, justiția independentă nu înseamnă a te uita la cine conduce azi și a te gândi la cine va conduce mâine. Tu ai datoria ca justițiabil să faci dreptate. Dacă ridic tonul din nou CNA-ul, poate pățește și nașul, precum a pățit realitatea că mi-am permis să țip la Dragnea. Păi, eu am țipat în 10 noaptea la Dragnea. Alin încă era în piață când eu țipam, faceți anchetă pentru că este ilegal ce se întâmplă acolo, este o forță dezlănțuită de niște bezmetici împotriva unei populații civile, total neproporțional cu ce se întâmpla în Piața Victoriei sau ce s-a întâmplat în Piața Victoriei. O dezlănțuire premeditată. Procurorii trebuie să-l spună, pentru că deja au scenografie clară, precisă, pusă la punct, la ordini. Și cu politic. Plan. Spun unii acum. Mi-am spus la momentul respectiv. Sigur, e greu de crezut. Repet, și în 1990 sau în 2000 sau în 2005 sau în 2007, când spuneam, dom'le, este un plan de evacuare a pieții universității aprobat de Petre Roman și comandat Ion Iliescu, plan pe care l-au făcut, l-a făcut Chițac la acel moment, generalul, ministru de interne al acelui moment. Până ce a ieșit planul și l-a văzut lumea, n-a crezut nimeni. Ei, noi nu aveam acces la cele documente. Acel plan era la Chițac acasă. Cine știa că este la ministrul de interne acasă, că el însuși l-a sustrat din Ministerul de Interne și l-a dus cu el, pentru că el își scrisese, ceilalți îl aprobase doar, și că într-o zi îl vor aduce și îl vor depune, chiar Chițac personal l-a dus și l-a depus general Dan Voină la dosar. Asta e o minune. Dar Dumnezeu a fost bun. Și nu doar că ne-a dat dreptate nouă prin ceea ce arată acest jurnal, face dreptate celor care au avut de suferit și într-un fel generalul Chițac, soldatul Chițac, până la urmă a murit soldat pentru crimele de la Timișoara, el însuși s-a răzbunat pe tovarășii lui, poate care, nu poate, sigur cei care i-au comandat acest jurnal de luptă. Astăzi avem alt, nu jurnal de luptă, plan de acțiune, plan de evacuare pieții. Astăzi avem alt plan. Unde o fi? La Dragnea? Domnilor procurori, nu mă interesează Dragnea, nu mă interesează Carmen Dan, nu mă interesează secretizări. Voi aveți datoria, aveți mandatul în buzunar, semnați mandatul, percheziții, ridicați documentele și faceți dreptate. Asta este, vă este menirea. Nu ceea ce voi faceți de vreo 6 luni. Așteptați să vedeți în ce parte va bate vântul din punct de vedere politic. Da, s-a făcut liniște la parchet.
Sper ca săptămâna viitoare să existe și un protest acolo, pentru că așa este bine. Societatea civilă are dreptul să ceară socoteală acestor procurori pentru nelucrarea în acest dosar sau doar așa, pe aici pe acolo s-au făcut că lucrează timp de 6 luni. Sper ca în 10 seara, duminică, să fim mulți în Piața Victoriei și să le arătăm celor care au ordonat, coordonat și spunea domnul doctor mai devreme, chiar premeditat. Și dau dreptate măcelul din 10 august să înțeleagă că noi vrem doar adevărul și mai vrem ceva. Plecați, pentru că v-ați comportat mizerabil, ați încălcat legea și n-ați făcut decât același lucru pe care l-au făcut și predecesorii voștri. Crima din decembrie și din iunie, cineva a încercat să o repete în 10 august. Felicitări tuturor celor care au participat la acțiune, felicitări celor din străinătate care au venit masiv acasă și probabil că acum, duminică, ne vom întâlni și cu cei care vor organiza următorul protest mare din acest an și sper ca luni Primăria Capitalei să dea autorizație pentru protestul din 10 august 2019. Dragii mei, domnule profesor, vă mulțumesc pentru prezența în această seară, domnule doctor și dumneavoastră, sper să nu se simtă nimeni supărat. Eu am rugat colegii să introducă prin telefon în emisiune pe oricine sună, n-au sunat sau nu există condiții tehnice, nu este problema mea, este problema lor că n-au sunat sau apostolei dacă nu au condiții de a prelua telefoane. Eu vreau să vă mulțumesc pentru această lecție de istorie. Sper să o repetăm. Eu nu voi uita că acest partid nu trebuie să moară, mi-e prea drag și repet, sunt mulți care mă confundă cu PNTS-ul, deși vă spun, dragii mei, nu am fost înscris. Mi-e rușine că vă spun, dar n-am fost înscris niciodată în acest partid. Poate va veni și ziua, nu știu. Dar cu certitudine nu trebuie să moară. Este un partid care n-are voie să moară, este un partid care merită respect și merită voturile dumneavoastră, indiferent că este vorba de alegerile europarlamentare, prezidențiale, locale, așa cum înțeleg că există încă câteva sute de consilieri în țară, consilieri ai Partidului Național Țărănesc Creștin și Democrat, aleși pe listele partidului în urmă cu 2 ani de zile, 3 ani de zile, și de ce nu în 2020, după alegerile parlamentare, să existe un grup parlamentar al Partidului Național Țărănesc Creștin și Democrat. Vă doresc succes, domnule doctor, în profesie. Dumneavoastră, domnule profesor, sigur în profesie, dar și în reorganizarea acestui partid. Și părerea mea, domnilor, este că dumneavoastră trebuie să câștige. Trebuie să-și propună să câștige, nu să-și propună să nu moară. Acest partid trebuie să-și propună din nou să câștige. Poate că ar fi bine să preluați cei de la sectorul 3, mai ales că aveți și sediu, un sediu frumos, un sediu care ați reușit să-l mențineți cu greu, dar îl aveți, nu e puțin, să preluați conducerea la nivelul Capitalei și să încercați să refaceți organizațiile tuturor sectoarelor. Ar fi un exemplu și pentru cei din țară. Mesajul meu este că PNSCD sigur nu va muri, dimpotrivă, va reveni, cred eu, foarte puternic și curând. Ce ziceți, domnul doctor? Și eu, dorule, speranțe? Când e nevoie de și sper să ne regăsim, sper să ne regăsim împreună pe acea... Nu, nu speranță. Sper să ne regăsim împreună la mine nu-i speranță. La mine nu-i speranță. La mine e o rugăminte. Păi nu, ascultați-mă puțin până la cap. Mai are puțin, domnul doctor, și sper să ne regăsim împreună în acel grup. Faceți ceva. S-a terminat emisiunea, nu? Cu părere de rău pentru toți cei care vă uitați și v-ați uitat la această emisiune cu plăcere. Sigur, marea majoritate sunt convins monarhiști, membri ai partidului, foști, membri, simpatizanți ai partidului. N-are importanță. Important este că ne-ați privit. Sper că v-am făcut o mică bucurie și v-am dat măcar puțină speranță pentru acest partid istoric. Pentru acest partid în care a curs mult sânge. Pentru libertate, pentru dreptate, pentru democrație și pentru onoare. Nu e puțin. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit și în această seară, până la întâlnirea următoare, sigur, joi va fi, același îndemn, să rămânem oameni.